Creatorul podcastului pentru suflete, purtător al puterii numărului 38, Mădălin Dumitru, și ghid prin știința numărului 31, Andrei Mirea, se întâlnesc două coduri sacre. Împreună, ele nasc un cod unic pentru suflete 4125, 4129, 3149, 49511113, 635 23339. Aceasta este matematica divină a sufletului. Bună seara, sunt Mădălin Dumitru și alături de Andrei Mirea vă spunem bun venit la Matematica Divină a Sufletului, episodul 11. Așa cum v-am promis deja, în episodul 11 vom vorbi despre lucruri care se pot întâmpla, lucruri de care să ținem cont, lucruri care au o însemnătate din punct de vedere numerologic în anul 2026. Înainte de a începe acest episod și înainte de a-i da cuvântul lui Andrei, e necesar să fac un disclaimer suplimentar care să vină în ajutorul tuturor, și al nostru, dar și al vostru. Informațiile prezentate în acest material au scop educativ și reflexiv, bazate pe interpretări numerologice și simbolice. Ele nu prezintă predicții absolute, verdicte sau adevăruri imuabile, ci invitații la introspecție și cunoaștere de sine. Numerologia este o limbă a simbolurilor, nu o știință exactă, așa că te încurajez să folosești în primul rând și întotdeauna rațiunea, intuiția, dar și experiența personală atunci când asculți aceste mesaje. Fiecare om își creează propria realitate prin alegeri conștiente, nu prin teamă sau supunere față de interpretări exterioare. Am să repet încă o dată, fiecare om își creează propria realitate prin alegeri conștiente, nu prin teamă sau supunere față de interpretări exterioare. Ascultă, reflectează, simte, dar gândește cu mintea ta. Te salut, Andrei. Te salut, Mădălin, bine ne-am regăsit și tot pe această cale vreau să le mulțumesc tuturor care ne urmăresc cu drag și că urmărind comentariile pe care ei le scriu, le mulțumesc pentru această energie plină de viață așa și totodată le și mulțumesc pentru mesajele pe care mi le dau mie în privat. Mi-aduc o bucurie enormă în raportul sufletului meu. Ceea ce înseamnă că oamenii nu se opresc doar la aceste podcasturi, pentru că în descrierea lor există link-uri către rețelele tale sociale, acolo unde îți pot vedea nu doar activitatea, ci inclusiv programele pe care tu le ai în curs și sunt fixate. Și ăsta este un lucru formidabil, că poți informa oamenii și totodată ei prezintă interes. Pentru ce, adică e interesant ceea ce faci tu și te urmăresc. Iar asta este o bucurie foarte mare și pentru mine. Și îți mulțumesc pentru asta și dacă îmi permiți o paranteză aici. Bineînțeles, Andrei, cum puteam noi să începem o emisiune fără paranteze? Cred că Matematica Divină a Sufletului era mai bine dacă se numea între paranteze. Matematica Divină a Sufletului între paranteze. Dar nu orice paranteză, una deschisă, mai ales că spuneam că omul este un sistem cu totul deschis. Okay. Pentru că avem și paranteze deschise, închise și alte mecanici matematice. Okay. Dar exact ce spuneai și mi-a plăcut foarte mult și mi-a adus un raport de gândire a unor idei. Că oamenii doresc evoluție, practic, ai spus în câteva cuvinte. Da, însă, dacă o să ne uităm la nivel planetar, o să realizăm, statistic vorbind, da,
Și uite, pot să spun și la cursurile mele, da? Pe care le predau. Numerologie începători, avansată, fină și alte tipuri de cursuri pe care le predau, unde explic legile universale, mecanica legilor spirituale, legea atracției în prezent, mecanismii trecut, prezent, viitor și ce mai predau eu. Să știi că sunt mult mai multe doamne decât domni. Asta subliniază faptul că este o lege a lumii, cumva, unde fiecare energie, mai bine spus, centrifug, centripet, are funcțiile ei și momentul ei de a salva lumea. Că toți suntem și am vorbit despre un an din 2024, de exemplu, unde ne-a dat 8-ul. Acolo a fost femeia. 8 egal cu 2 la a treia. Și am văzut ce femeile că au adus ori o dreptate, ori o nedreptate. Nu vreau să dau exemple, nu vreau să ne legăm de cineva anume, dar pot să spun să ne uităm doar până în Bruxelles. Și atât, cu asta am zis Și tot. prin alte părți. Și prin alte părți, sigur. Dar am zis așa pentru noi, făcând parte din Uniunea Europeană. Încă făcând parte din Uniunea Europeană. Dar, vezi tu, de ce 8-ul ăsta? Și de ce am subliniat eu 8? Pentru că 8, în numerologie, se află pe orizontală. Și totodată, adică ți-am explicat și în trecut, 2, 4, 6, 8. Dar totodată este și ultima cifră de pe orizontală. 8 înseamnă puterea, dar nu orice putere. Absolută? Puterea absolută ai putea spune într-un cadru ezoteric, dacă vrei, pentru că 8 scris pe verticală, uite, 8, așa. da? Înseamnă o succesiune de evoluție. Adică pătrate sau cercuri sau lumi succesive, 8, 2 lumi, uite, așa, pe care eu ca individ le ating. Ca ce? Ca potențial din cine? Din mine, că am zis ezoteric. Oh, bun, frumos. Da, și eu când am ajuns aici la un nivel a unei lumi, nu contează ce nivel are omul, da, dar l-am atins, va veni mecanica în om să mă duc mai departe, mai departe, într-o infinitate. De ce infinitate? Pentru că 8-ul scris că de-aia spuneam, orizontală nu e infinitul. De aceea, bărbatul a salvat 8-ul ăsta, că atât este în lumea asta 8-ul. De 7 ori bărbatul a salvat lumea, acum e rândul femeii. A 8-a oară. Și de aceea e foarte important ca femeia să-și înțeleagă principiile. Și tot aici, să spun și de ce subliniez acest lucru, cât de important e. Cum am ajuns noi, Andrei, la 8-ul ăsta? Simplu. Am ajuns în latura puterii. Nu. Unde? Cum am ajuns, de unde l-ai luat tu pe 8? Din ce ți-a dat 8? Păi uite, foarte frumos. 8, spuneam, este ultima cifră de pe orizontală, da, și m-am raportat la anul karmic, foarte important, 2024, pentru că 2 cu 0 cu 2 cu 4 ne-a dat 8. Ok. De aceea acolo am vorbit de 2 lumi. Hai să-i spunem simplu așa, lumină, întuneric. Ori, lumea și oamenii, de fapt, care tind către lumea asta, către spiritualitate, latura spirituală a vieții, înțelegeri profunde, introspecție, cunoaștere interioară, legătura sau relegarea, mai bine spus, cu natura. Da. Da? Și tot ce înseamnă cosmic, veșnic, independent, fără de greșeală, fără de eroare. 8. Nu, neapărat. Nu e vorba de suport aici. Pentru că l-am împărțit pe 8 în 2 deja. Ok. Și aici cealaltă lume, materială, dependentă, cu lei schimbabilă, mă înțelegi? Unde întâlnim latura nevoilor doar fizice, în planul material, corupții, nedreptate și nu mai zic, greșeli, erori, karmă. Da. Deci am vorbit de un an 8. Plată, răsplată. Cine merită să plătească, plătește. Și s-a văzut. Dar are continuitate. De aceea și spun, în raportul funcțiilor, există o lege universală, se numește așa, principiul genului. Unde ne explică, dom'le, femeia e asta, bărbatul e ăsta, fiecare are principiile lui. Și dacă noi ne uităm din trecut, noi bărbații, noi nu ne-am schimbat principiile și funcția. Absolut deloc. Îți dau un exemplu. În trecut, bărbații ce făceau? Se duceau, vânau, corect? Luau vânatul, ce ar fi fost acolo, animalul ăla, vânatul, l-aduceau acasă. Femeia se ocupa de el. Adică îl gătea, prepara mâncarea, dădea educației copiilor, funcția ei. Ok. Și atunci se înțelegea diferența dintre bărbați și femei și ajungeau
într-o completare. Acum, în ziua de astăzi, bărbatul nu și-a schimbat funcțiile, doar s-au transformat. Noi tot la vânat mergem, că e vorba de un ban sau că vânăm tot un animal așa, o căprioară, ca o femeie, nu ne-am schimbat funcțiile. Dar femeile cumva și le-au schimbat. De ce? Pentru că vorbim de o schimbare a percepției asupra realității în care noi trăim. De aceea noi vedem din ce în ce mai mult dorința de a avea drepturi egale, de New Age-ul ăsta, da, open mind-ul, care se vorbește foarte mult în lume și cumva deja a devenit parcă o religie. Dar asta e și mecanica. De ce am subliniat asta? Pentru că e rândul femeii să salveze lumea, a 8-a oară. Da? Și mecanica face ca sistemul, să nu-i spun cumva să atac pe cineva, de aceea gândesc foarte bine ceea ce spun, sistemul întunecat sau al întunericului lucrează asupra femeii. De ce? Păi bă, dacă ea trebuie să-și facă funcția, păi cu cine trebuie să lucrez eu? Pe cine trebuie să dau după cale? Să-și piardă principiile? Să înțeleagă că ea să creadă că azi poate să fie nu știu cum, mâine nu știu, nu. Tu trebuie să fii femeie până la capăt. Pentru că tu, ca femeie și orice femeie, în legătura ei cu ea, în ea și cu natura, că ea e natura în ea, dar trebuie să facă legătura asta. Ea poate să tindă să devină mare preoteasă și așa se va salva lumea. Dar sistemul întunericului, să nu-i spun altfel, că se vor simți mulți, va lucra să o dea pe femei de pe calea ei. Obstacole, bariere. Și percepții total eronate asupra realității. Care e realitatea ei? Că e natura. De aceea, vezi, noi vorbim despre câte lucruri în lume se întâmplă în raportul naturii. Doar să ne uităm la noi în România. Vedem ce se întâmplă cu defrișări. Uite în pădurile noastre. Vedem unde ajunge lemnul, de ce ajunge, cum să taie, ce se întâmplă. Ne uităm în lacuri. Să vedem ce poluate sunt. Cum să distrug astea. Cum să oprește și dorința de a opri apa în anumite necesități omenești, de la cultură la traiul de zi cu zi în raportul informației, ca pe informații. Vezi mecanica? De ce? Păi dacă femeia era femeie până la capăt, ca majoritate, nu spun că nu avem femei în adevăratul sens, dar statistica și raportul lor e în declin. Că dacă procentajul era peste 70% erau femei cu adevărat, asta nu se mai întâmplau. În lume nu se mai întâmplau. Vezi că sunt oameni care te întreabă, adică cum, Andrei, se duceau femeile și apărau pădurile? Nu. Dar femeia, fiind femeie, ea educa prin modul ei de a fi bărbatul să fie cu adevărat bărbat. Să fie vertical. Iar bărbatul, pentru femeie, devenea soarele total. Și proteja apa cu totul, nu o mai distrugea. Proteja pădurile, nu le mai distrugeau. Copacii, pădurile și așa mai departe. Munții. Pentru că o femeie, când te aduce pe orizontala ei, ea te controlează pe tine ca bărbat. Deci să înțeleg că ceea ce este în prezent, referitor la ce ai spus, păduri, ape, este o reacțiune la o acțiune invocată, provocată de puterea la nivel colectiv a femeii? Da. De aceea, atât de important este ca femeile în lumea noastră să devină femei cât mai multe, nu doar o parte din ele, cum e și acum. Dar ce înseamnă să devii cu adevărat femeie? Frumos spus, 2 la a 3, să folosești energia în sens trinitar, să devii una cu natura, înțelegi? Și să începi să faci magia pură și să dai viață și să iubești în adevăratul sens al cuvântului. A te conecta, a fi una cu natura, înseamnă ca o lege fundamentală să-ți găsești un partener pe care să-l iubești, să dai naștere unui copil? Intervine și asta. Dar până să ajungi acolo, tu va trebui să te renaști pe tine în tine. Dacă tot vorbim de o naștere sau renaștere, ca femeie. Și trebuie să înțelegem principiile energetice ale femeii.
De aceea eu spun că e un principiu universal al genului. Bă, femeia are funcțiile astea și alea trebuie să le facă. Să le ducă la bun sfârșit, bărbatul astea. Întorcându-mă un pic, că paranteză cam lungă, ce-i drept, întorcându-mă, ca să înțelegem cât de important e femeia. Mai ales acum, în momentul ăsta de criză planetară. Și eu când zic criză, nu mă refer neapărat la o criză economică care este și va fi din ce în ce mai mult în 2026, când începem un pic prognoza și analiza. Întorcându-mă, conchid paranteza, am subliniat importanța femeii. Spuneam de simbolistica lumii, spuneai tu, și că aici nu facem o predicție, așa este. Pentru că noi nu avem capacitatea să facem o predicție. Noi facem o prognoză care se poate împlini în proporție de 99%. Însă, un numerolog, ce face el practic? El vede varianta în care să merge. De ce m-am legat de 2024? Că acele luni au arătat varianta către care mergem. Unii ți-am spus către o latură, alții către o alta. Nu mai poți din anul 2024 să dai înapoi. S-au îndeplinit, adică toate condițiile necesare și suficiente, că de-aia am karmic. Toate condițiile necesare suficiente, ori câștigi cu lumea ta, ori pierzi tot cu ea. Că de-aia, uite, 8-ul de 0, uite, 2 luni ca un 0, vezi? Ori câștigi tot, ori pierzi tot. De aceea, înțelegem că lumea noastră a ales, la nivel colectiv, sigur că da, o variantă de pe care nu mai putem să ne întoarcem. Varianta asta are și bune, are și rele și o să discutăm treptat, mai ales pentru prognoză, dar am vrut să subliniez acest aspect. Și da, asta facem noi aici, o prognoză și o analiză a anului 2026. Bine ați venit la emisiunea Matematica Divină. Încep acum? Da, te rog. Podcastul? Ok. Da, să le spunem oamenilor că urmează să vorbim despre 2026 într-o structură atent aleasă de tine, încât ea să fie ușor de înțeles de noi toți și totodată să fie în același spirit pe care l-am folosit până acum și am obișnuit pe oameni cu stilul nostru, mai glumeț, dar nu ne ducem doar în zonă de glumă, mai realist, mai prompți, pentru că nu putem ca orice informație să o dăm așa numai cu zâmbetul pe buze. Sigur că da. Mai ales că eu sunt un om, din câte ai observat și tu, și noi toți care mă urmăresc, mai ales cei care și studiază cu mine, eu sunt un om plin de umor, ironie, retorică, dar mereu la subiect. De aceea, da, o să vorbim despre anul 2026, ce ne așteaptă în linii mari în 2026. Aceste lucruri vor atinge omul și are aplicabilitate de la nivelul micro la macrocosmos, deci vorbim de la individ, de la celula lui, până la nivel planetar, dacă vrei să-i spunem așa. Și aici o mică paranteză din nou, să subliniez că și anul trecut, de exemplu, și acum 2 ani, și acum 3 ani, eu an de an fac prognoze pentru ce ne așteaptă în următorul an, încât să ajut la o pregătire mult mai clară, serioasă și pragmatică a omului, încât să poată acționa corect în ceea ce ne poate aștepta sub o formă sau alta. Pot să spun că, și sigur o să primim și comentarii, pentru cei care au fost la atelierele unde am prezentat acele prognoze, de exemplu pentru anul 2025, peste 90% deja s-au întâmplat. Unele trebuie să se mai întâmple, pentru că, subliniez, deschid o acoladă, parantezei deschise, fiecare entitate, că e vorba de un om, că e vorba de un partid, că e vorba de o țară, nu contează, ea intră în anul solar respectiv de la ziua ei de naștere. Deci, noi când vorbim de an solar, noi nu ne raportăm la un an calendaristic. Anul solar al României, de exemplu, și pentru că noi o să și vorbim mai mult despre România, că e țara noastră dragă și iubită. Dar România și în momentul ăsta în care noi filmăm, este tot în... chiar dacă poate filmarea va apare după 1 decembrie, dar în momentul ăsta, ca să pot să mă fac înțeles, încă se află în anul solar 2024.
Deci de la 1/12/2025, în acel moment, România intră în anul ei solar, 2025, care va ține, evident, un an de zile, până când? Până 1/12/2026. De aceea multe tiparii, din tot ce am explicat eu în prognoza de acum 2 ani de zile, că am făcut-o înainte 2025 câteva luni, ca să vezi mecanica și frumusețea, eleganța numerologiei și matematicii. Se vor întâmpla de acum încolo foarte mult. Deci tu te raportezi la un calendar solar. Da, an solar, da. Bun, an solar. Asta înseamnă că, așa cum ai spus tu, că vei spune lucruri de la nivel micro până la macro, asta înseamnă că ne raportăm la anii solari ai fiecăruia? A fiecărei entități, de Exact. la om la țară, da. Bun, ceea ce înseamnă că dacă eu sunt născut în martie, dau un exemplu, eu voi intra în an solar din martie. Exact. Ok? Și atunci are sens cumva ceea ce îmi spui, că aș putea să țin cont de ceea ce îmi spui, dar din martie, că eu atunci intru și va ține până în 2027 în martie. 2026 martie. Cum 2026? Da, 7, corect. Că ai zis Începe martie din 2026, 2026 și până în 2027 martie. Da. Bun. De aceea o să vezi cât de logic este dacă te uiți în lume. O să vezi că multe lucruri în anumite părți ale lumii se întâmplă în raportul la ceea ce o să spun. Sau am spus în celelalte prognoze anilor precedenți. Dar în alte țări încă nu s-a întâmplat chiar așa. Dar vine către ei. Logic. De aceea am vrut să subliniez, să fie foarte clar, să știm ce înseamnă an solar și din ce perioadă până în care perioadă ne raportăm în funcție de acea analiză. 2026 e foarte interesant, e un an teză în numerologie și dacă adunăm 2, 0, 2, 6 ne dă 1. Foarte interesant unul ăsta. Pentru că în 2025, 2 cu 0 cu 2 cu 5 este 9. Aici am vorbit de un an al transformărilor radicale. Și un an cu o importanță deosebită pentru toată planeta. Însă, noul ăsta ne-a spus, dom'le, un ciclu se finalizează ca să ne pregătim pentru noi începuturi la nivel de individ până la planetă cu tot un alte tipare și aspecte. 1. De aceea un an teză. Dar fiecare an are o parte statică și o parte dinamică. Partea statică sunt primii 2 digiți din an. În cazul nostru 20, evident, de la 2000. 20. De ce îi spunem așa? Pentru că nu se schimbă de la an la an, se schimbă o dată la 100 de ani până la un nivel, dar total o dată la 1000 de ani, 3000. Partea dinamică e schimbabilă, se schimbă de la an la an, 25, 26, 27, 28. Deci noi va trebui să-i dăm și o mare importanță în analiza noastră și acestei particularități. Care? 26, în cazul nostru 2026. Atât 20-ului cât și 26. Nu neapărat. Lui 26 trebuie să-i dăm mare importanță. Că 20 e 100 de ani. Ok. Mă înțelegi? Da. Atât de important e. De aceea, aici vreau să înțelegem în felul următor. Noi în 20, de când am intrat în 2000, pentru că 2 înseamnă în 2, înseamnă incertitudine, înseamnă îndoială, înseamnă întrebare, înseamnă fi n-o fi, înseamnă cum este de fapt. Am intrat într-un an al îndoielii, într-o etapă planetară a îndoielilor. 2. Și aici o să punem, noi nu eu sau tu, noi lumea, o să începem să punem întrebări încât să putem înțelege dacă chiar așa au fost niște lucruri din trecut. Nu contează care lucruri. Uite, mai ales că, îți dau un exemplu. Mai ales că în 2025 mi-a venit gândul România, noi am ajuns în raportul 4936 la al 4-lea ciclu de 9 ani. Aici acum se finalizează 2020 și 2026 al
a Revoluției, spunem noi, din 89. Oare chiar a fost o revoluție? De ce spun asta? Nu te întreb neapărat pe tine. Am pus întrebarea din 20 ăla. Ok. Oare a fost revoluție sau lovitură de stat? Și oamenii, vezi, din 2000 toate lucrurile astea încep să prindă un contur de înțelegere și să punem întrebarea ca să fim siguri. Pe de altă parte, se vor pune întrebări și la lucruri care chiar așa au fost. De exemplu, oamenii, da, tot aici sunt două tipare de oameni. Oamenii care vor spune și aveau o crezare că, domne, în 89 a fost o revoluție. Acum ei vin și se întreabă, bă, oare n-a fost o lovitură de stat? Iar cei care aveau o credință că, domne, atunci a fost o lovitură de stat, poate să pună niște întrebări precum, bă, oare n-a fost Revoluție? o revoluție? Are sens, nu? Da. Și putem lua orice vrei tu. Dar nu orice banalitate. Pentru că energia, uite, vezi 20, uite, arată așa cu degetul că eu sunt obișnuit să scriu. 20 și 26. Care e numărul mai mare? 26. Dar tu ai scris în oglindă acum? Nu, așa, imaginar. Deci eu 2, 20 ok. și 26. Vezi? Aici avem 20 partea stabilă, aici avem 26 partea dinamică, vezi? Normal că 26 e un număr mai mare, normal. Deci energia curge de la 20 la 26. De la stânga la dreapta cum și trebuie. Până în 2019 a fost diferit? A curs invers. Care e mai mare, 20 sau 19? 20, a fost invers. Deci am vorbit despre două decade, din 2000 până în 2019, de reîntoarcere în timp mentală. Și acolo ne-am întrebat mult despre ce a fost cu adevărat în trecut. Ce trecut? Istoric. Și ai văzut ce au început din 2000 treptat până către 2019. Să apară multe informații despre, bă, uite, voi știați că de fapt România înseamnă New Rome? Nu vreau să intru în subiect și nu vreau să... din 1000, dacă nu mă înșel, 940 și ceva, sper să nu mă înșel, 46, parcă, de când ni s-a dat numele din România. Noi suntem români, noi suntem români. Bă, da, chiar români așa? Dar de când? Dar dacă te uiți la drapelul nostru și culorile lui, nu ne uităm și noi la garda elvețiană? N-are nicio legătură. Eu dau doar o mecanică. Nu vreau să atac ceva. Eu doar aduc niște exemple clare, reale, pe baza cărora tu să înțelegi, cel care mă urmărești, de ce am spus eu că ne-am întors în timp. Mental, nu te-ai dus corpul. Să înțelegem istoria. A fost vorba de înțelegerea corectă a istoriei. Și aici, în aceste două decade, au venit informații și dorință lăuntrică de a înțelege trecutul. Care e trecut istoric, strămoșesc al neamului? Și acum ne întrebăm, bă, uite, tot în această mecanică, alt exemplu, da? Bă, da, forma asta a Pământului, în trecut, cum se spunea că e? Și ai văzut că au început în perioada aia multe informații să apară în mediul online, nu contează pe ce platformă, dar în mediul online, despre forma Pământului, că n-ar fi cam așa cum se presupune a fi. Explicațiile date din 1900? Din 1900 a apărut teoria, nu teorema, e o diferență de la cer la pământ. Teorema lui Pitagora, se aplică tot de la A la Z. De ce? O putem demonstra și se aplică. Teorii. Am o teorie, cred eu că... Ok. Că Pământul e o sferă. Din 1900 a apărut. Finanțată de o familie foarte puternică din lume. Nu dau numele că să supără familia Rockefeller. Dar, ca idee. Și acum oamenii au început să... Bă, dar cum e cu forma aia Pământului? Deci aici a fost o perioadă și o dorință de înțelegerea trecutului istoric. Acum, când spuneam 20-26, curge energia cum trebuie, de la stânga la dreapta. Vezi logica? De aceea, acum noi am înțeles, cei care au înțeles, evident, s-a înțeles că lucrurile n-au fost chiar așa, care cumva sunt adevărurile. Au fost daci, n-au fost. Cine-s daci, cine-s traci?
Da, limba română se trage din asta zi italiană? Din Italia, zi cum să cam un lapsus. Italiană? Din Italia, zi. Limba... Păi din Italia nu e limba italiană? Da, numai că cu originea ei. Adică limba română se trage din acea limbă sau invers? Ok. Eu spun că e invers. E demonstrat de foarte mulți oameni istorici, mult mai buni decât mine. Dar ca idee, au început întrebările astea și am găsit răspunsuri. Cine a putut să le găsească? Evident, că a fost dorința. Și cine a avut întrebările astea? Toți le-au avut, dar nu toți au, pentru că tu doar urmărind ceva, o platformă de socializare și dai cu degetul acolo, ți apar și alea și măcar te întrebă, chiar așa a fost, lasă, o las pentru o altă dată. Dar totuși a fost. Am ajuns la asta, acum ne îndreptăm energetic către a transforma, dacă vrei, pe noi în noi, până la nivel global, un raport din mers într-un viitor probabil sau posibil. 20-26, energie. De aceea, am făcut această explicație să înțelegem o importanță a tot ce înseamnă 2000. De-aia eu spuneam 20 ăsta, am început aceste îndoieli. Da? 1000 de ani ar putea ține. 1000 de ani din îndoieli, dar în tipare diferite. Îndoieli, adică de întrebări, ca noi să știm mai concret? Incertitudini, da. Alții poate să spună așa, bă, dar oare ăștia chiar sunt părinții mei? Să vezi câte cazuri în lume. Te referi La un copil. Timp de 100 de ani vor apărea aceste incertitudini? Da, dar în diferite mecanici. Ok. Sigur că da. Și ceea ce ai afirmat face referire la 26? Da. Ok. Bă, eu chiar fac parte din familia asta? Sau nu fac? Bă, dar Hristos ăsta există? Mă rog, întrebări, am înțeles. Incertitudinea asta. De aceea, când ne raportăm, pentru că uite, vezi, 22 și altă cifră. Asta ține doar 10 ani. Din 2020 Da. până în 2029. Că apoi apare 2030. Să schimbă 2 la 3. Ok. Logic. Aici vorbim de un moment particular în această decadă de transformări radicale. A cui? A lumii, cu totul. 202 ne arată o decadă plină de catastrofe. De ce? Păi numărul 22, 202, în orice formă întâlnită, arată o catastrofă. Însă, sigur că în această decadă avem vibrații și pare și impare. Plecând de la 2020 an teză, ne-a dat vibrații 4 ani teză. Teză, antiteză, sinteză, buf, și am luat în calcul 3 ani. Deci eu anul trecut, 2025, am vorbit de un an sinteză. S-au sintetizat, 2025. Ok. S-au sintetizat tot ce s-a întâmplat în ultimii 3 ani. Teză, antiteză, sinteză. Și eu când vorbeam despre el trebuia să aduc neapărat discuții și de anii anteriori. Să fiu un pic mai de înțeles. Acum e un antez, noi începuturi și un nou ciclu din mers al lumii. În anul ăsta 2026 vor începe lucruri cu totul noi pe care oamenii unii nici nu și le pot imagina, chiar în sistemul financiar. Să aducem explicații de ce. Și chiar la nivel de micro cu ei? Micro până la macro. Asta nu o scoatem niciodată din calcul. Ok, mulțumesc. Da. Unii își vor schimba profesiile, o să vezi. Dintr-o dată, în anul 2026. Ca să vezi mecanic. Ce interesant e. Dar tot ce înseamnă ani, vibrație impară, în întâlneai 1, 3, 5, 7, 9, da? 2025, 2023, 2021. Așa. Aici au fost ani de șoc. Buf. Unde au venit transformări dure, dinamică, puternică și activitate. Anii cu cifră, vibrație, pară sunt ani mai pasivi. Vezi? Mai pasiv, dar țin mai mult acțiunile. Știi, ca și cum în 2025 și o să vezi în lume, a început un protest, poate s-a schimbat și regimul cu totul. În anumite zone ale lumii, evident. Noi, România, ținem minte, intrăm după 1-a 12-a. Foarte interesant. Dar în anii vibrație par, de exemplu,
Acolo au fost mai lent. Dar dă-mi un exemplu, te rog frumos, și la nivel de micro a omului individual, pentru că știi, noi suntem urmăriți de oameni și ei așteaptă să afle și poziția lor față de anumite evenimente din 2025. Sigur că da. La nivel de individ, uite, în anul 2025 a fost o transformare radicală cu el, în dinamica lui cu el însuși. Și s-a întâmplat brusc. N-a mai stat ca în trecut, în anul trecut. Bă, eu aș face o schimbare așa, în 2024, 8. Simt că e nevoie de o schimbare, dar încă nu o fac. În 2025 am făcut-o. Că a venit dinamica. Mamă. Vezi mecanica? Nu că stau să mă raportez și la lucruri pe care le-am trăit eu. Ok, mai bine, da. Păi studioul pe care îl vezi și filmăm acum este făcut în 2 zile. În 2 zile de mine singur și găsite toate soluțiile posibile instant. Lucruri care în trecut, dar stai să le punem pe foaie, care e probabilitatea. Nu mi-o ieși, mai lent, și mai oricum aștept. E mult, până iau eu, până fac, până direct. Stai mă că nu se face chiar așa. Și mi-a plăcut foarte mult, ăsta e și motivul pentru care îți solicitam să-mi dai și niște exemple, pentru că oamenii se pot regăsi în ele și știi cum eu zic, ia uite mă, într-adevăr. Sigur că da. Și numai aici cred că aș putea cu orele să stau, dar n-avem timpul ăsta. Dar eu dau mecanici de analiză și de gândire. Dar prin exemple înțelegem mai ușor. Sigur că da. Acum, ne uităm. 2026. Ăsta e tot, ăsta e 1. Vibrație. Înseamnă că ce se va întâmpla va fi dur, cumva, va avea dinamică și va dori să se finalizeze cu totul ce ar fi trebuit în 2025, 20259. 2025, uite, a spus așa. Ne întoarcem 9, să finalizăm, 9, să transformăm, 9, să închidem ciclul a oricărei situații din trecut. Și când spun din trecut, mă refer la trecutul tău personal ca individ cu orice din trecut care n-a fost finalizat. La a finaliza, transforma și a închide ciclul unor situații din neam, din neamul tău, strămoșii tăi neam. De exemplu, dom'le, eram certat cu cineva din neamul meu. Bă, n-ai finalizat-o pe aia? Nasol, vei avea repercursiuni foarte grave după 2025, care te vor bloca în tot ce înseamnă, dacă vrei, evoluția ta, că nu înseamnă să mă transform, ca în anul viitor 2026 să pot începe ceva la un cu totul alt nivel. Chiar la nivel spiritual. Asta te va bloca. Bun, și legat de persoane, așa cum ai dat tu exemplu. Spre exemplu, tu vrei să faci pace, da? Cu cineva. Dar acea persoană, dacă nu e de acord? Nu are nicio importanță. Tu ai vrut să faci pace, ai acționat să o faci? Nu, nasol. Am înțeles. Pentru că pacea aia de care îi spui tu are de a face cu a 3-a ceacră, Manipura. Mă rog, pacea e din tine. Pacea aia trebuie să fie în tine, să fie în tine. Tu dacă în tine nu ai pacea cu totul, acceptată de tine și trăită, păi tu cum poți să-i generezi în structura celuilalt, în câmpul electromagnetic, acea vibrație a păcii din tine, încât el să o accepte? Tu doar ai venit cu gândul, hai, fac eu cumva, poate ajung să mă împac. Păi tu o să rămâi împăcat, împac, că tu trebuia să fii împăciuit cu tine în tine. De aceea el n-a acceptat-o, dar tu. Și aici e problema lui. Dacă tu chiar te-ai dus și el nu a acceptat să se finalizeze acel scenariu al vostru comun. Dar tu în tine, fiind împăciuit, i-ai spus tot ce aveai de spus, l-ai acceptat, ai acceptat situațiile de atunci, ai înțeles că poate au fost necesare ori nu, nici nu mai contează, că au fost nevoie și de acele tipare pentru a schimba ceva în tine, poate, nu știu, ceva de genul. Tu ajungând, acceptând, înțelegând și iertându-te pe tine în acel scenariu, tu ai făcut pacea, tu ai finalizat, ai închis ciclul nou, ai transformat-o și ești pregătit pentru a începe ceva la un alt nivel de manifestare în 2026. Logic, nu? Și da, asta a cerut 2025, practic, în mici cuvinte. Să finalizezi tot ce trebuie finalizat. Ca acum să vii într-o nouă formă ta de a fi, știi? În prezentul tău
și să încep noi lucruri. Altfel rămâi blocat acolo, că nu le-ai finalizat și vei avea repercursiuni. Și repercursiunile astea, 9, poate unii se vor curenta. 9. Poate pe unii va lovi fulgerul, știu? 9. Alții vor avea probleme cu tot ce înseamnă oasele din corp. 9, adică înseamnă, ca să mă înțelegi. Vezi? E o mecanică. De ce? Îți arată toate semnele că n-ai finalizat ceva. E foarte important. Am dat doar niște exemple, sigur că da, putem să mergem foarte mult în diferite scenarii. Dacă ai idee. În 2026, noi ne întrebăm, și decada asta, 2020-2029, 10 ani, 2024, ni s-a spart cadrul lumii noastre, s-au schimbat norme, legi, stabilitatea lumii. Și să ne amintim ce s-a întâmplat în 2020. A apărut așa o pandemie cu un virus ucigaș. Păi nu ți-a distrus toate astea? 4. Confortul, cadru, munca, poate unii ne-am mai dus la muncă vezi? 4. Corpul fizic, sănătatea, 4, acolo s-a atacat foarte mult. Legile, normele, regulile, în cadrul tău personal ca și individ până la cadrul societății înalte. Și asta cât ține? 10 ani de transformarea cadrului 4 din care am ieșit, s-a spart ca o buclă. Până când? Până în 2029. 2029. 13-4, 1-3-4. O renaștere a omenirii va fi. Din 2029. O să vezi. Pentru a intra în alt 4, alt cadru cu noi reguli, noi norme, noi legi, noi sisteme. Ce sisteme? Orice sistem vrei tu. De la educațional la sistemul medical. Interesant. Mai ales pentru cei care spun, domne, uite, nu o să scap în viața asta niciodată de problema asta. Mai stai și tu până în 2029. Și tot ce înseamnă asta, ca sistem. Pentru că începem o nouă lume cu totul. De trăire, manifestare, înțelegere, aplicabilitate în lumea noastră. Asta. Că unii spun, domne, începem o altă lume. Adică ce? Să schimbă planeta. Nu, domne, nu. Vibrația ei. Tot aici vei fi, dar sub alte scenarii, alte programe, alte vibrații și frecvențe, adică ca e mecanica. Că de-aia rezonanța Schumann, inima planetei, schimb, în fine, mult de vorbit. Dar aici ne îndreptăm către o altă lume. În noua lume sunt alte tipare tehnologice. În noua lume medicina e altfel. În noua lume educația e altfel. În noua lume înțelegerea e altfel. Totul e altfel. Dar la un alt nivel de manifestare. Dintr-un cadru 4, un alt cadru 4 cu totul. O decadă. De-aia spuneam eu 2 ăla care ține 10 ani. Are sens. Are sens și eu doar te ascult și îți mulțumesc. Cu maxim interes te ascult. Mulțumesc. Acum, mergem un pic mai departe. Să înțelegem în mici cuvinte, de fapt, dar litere mari. 2026. 2026. 6. Principiul de familie va dori să fie diminuat 2, să va aduce suferință 0 la nivel social 2. Gata, ți-am dat o interpretare exact ce se va întâmpla și se va dori în anul 2026. 6. Capacitatea 6 de supraviețuire. Adică stai un pic, ce, să înțeleg că vor fi mai multe divorțuri? Ca niciodată. Mai bine spus, nu că mai multe. Nu, da. Adică dacă iei probabil statistica și matematica, ce divorțuri au fost în anii precedenți? Chiar au fost multe, dar nu se va compara cu 2026. Dar, dar pe de altă parte, alții vor crea familie. 6. Familia, 2 se va lega la un alt nivel sau se va relega. În aceeași măsură? În aceeași măsură. Asta e pentru bine. că avem și yin și yang. Asta e bine, se pentru echilibrează. ăia care sunt acolo e bine, pentru ăia nu. Dar da, pentru că știi cum e? Uite, unii pot face așa în 2026. Domne, am ajuns, m-am despărțit de cineva și tot atunci m-am relegat cu altcineva. Sau poate factorul ăsta a fost altcineva. Ca să mă să mă înțelegi? Să mă leg cu altcineva. Alții care poate într-un trecut oarecare, putem să vedem și matematica am ce an, dar nu avem timp de asta, dar într-un trecut oarecare s-au despărțit. Când? Poate 2024. De exemplu. 2006.
Nici nu mai contează oricum, 2008. Depinde, sunt mai multe scenarii și ani care luăm în calcul. Anul ăsta poate să se reîmpacă. Da, de ce râzi? Păi tu-ți dai seama cum sună asta pentru telespectatori? Mai ales pentru doamne. Aoleo, bine că am scăpat de el. Da, nu ei. Cum adică? Nu oamenii ăia care zic bine că am scăpat de ei. Ok. Scenarii diferite. Unii așa vor ajunge ce se va întâmpla în lume și scenariul ăsta. Garantat. Dar 6-2, familia, 2 care se desparte. Sau 6-2, familia care se releagă. 2. Sau niște familii se leagă, 2. La nivel, nu neapărat de individ. Organizații. Partide sau țări. Sunt 2 organizații. Îți dau un exemplu. Dacă vrei putem să vorbim mult despre asta, dar nu cred că e necesar. Dacă nu-mi dai Avem nume, BRICS. putem să vorbim. Avem BRICS. Așa. Da, pe ce? Că e așa organizația BRICS, eu nu dau nume. Ok. Care BRICS ce înseamnă? Brazilia, BRICS, Așa. Rusia, India, BRICS, China și America de Sud. Ok. Avem G7 pe cealaltă parte. Nu-s 2 mari organizații? Ok. Unii dintr-o familie se va despărți din organizația aia și va tinde către cealaltă familie. Asta la nivel macro. Da, planetar, da. Vezi tu? Dar și la nivel de partid, dacă vrei. Orice, nu neapărat România, partidele în lume. O să vezi cum 6-2, familia ca partid, 2 să rupi cu totul și dispar partide. Cu totul în 2026. Au încercat o transformare în 2025, au văzut că nu iese, trebuie să-l distrugem, să recreăm altul. Și să altele apar, adică. Alți lideri vor apare în funcție de scenariu și nivelul de aplicabilitate, cum spuneam, de la individ, partid, țară și așa mai departe, organizații. De ăsta e 6-2, vezi? Ambele cifre sunt elemente de apă. 6, familia și partenerul, 2. Deci în familie, partenerii se dispar, nu altcineva. Păi cine ar fi putut să se despartă în O familie? mamă și un copil. Ah. E o chestie importantă. Nu ești în 3-6. Mă înțelegi? Deci, e foarte important. Altă interpretare, dacă vrei, că ți-am răspuns că m-ai întrebat. Dar pe baza asta, iartă-mă, Da. pe baza asta a interpretării pe care tu ai făcut-o, Da. numerologic, ai putea să-ți dai seama, nu neapărat de motive sau cauze, cu toate că asta Da, mă interesează să aflu de la tine, oamenii ajung, mă refer la cei care se despart, da? Ei ajung să facă asta pentru că încep să răspundă mai mult la întrebările de care am vorbit în prima parte a emisiunii și zic, bă, dar de ce stau eu aici? Bă, dar ce-mi doresc eu? Băi, dar oare ce am de făcut mai încolo să fie bine pentru mine, să dau mai departe binele? Care este mecanismul din punctul tău de vedere, și spune-mi-l ca o părere, de a ajung să folosească duritatea lui 1 în acțiune? Cu duritatea lui 1, dar subtilitatea de 8, 2, 6, 8. Puterea. Și spun cauzele clare ale cifrelor. Eu aici nu, și cum e? Eu nu spun o părere aici de cum cred eu. Cifrele ne spun clar. Ok, ce spun cifrele atunci? Așa. Da, mult mai elegant. 2, 6, 8. Păi de ce vor fi aceste despărțiri? 6. Nu mai există armonie. Întrebări, da. Aceleași întrebări, dar sub alte contexte în raportul altor scenarii. 6 spune. Dom'le, îmi aduce armonie, echilibru, sexul mă satisface? Nu. Păi uite, da, uite. Sau 6. Acel 2 partener mă ajută 6 să pot să tind cât mai mult sau mă lasă să pot să manifest 6 vocația ca eu să ajung 8 la o putere interioară, să mă regăsesc, să mă iubesc, 8. Nu. Păi, gata. Știm de ce. Vezi? 6. Supraviețuirea. Oare poți supraviețui cu el în lume? De acum încolo? Nu, 2. Ne-am despărțit. Acum și înțeleg de ce cumva că se leagă cu ce ai spus tu, că vor fi cele mai multe despărțiri și cumva are așa nu știu cum, un sens, pentru că din moment ce eu îmi pun niște întrebări de genul acesta, care țin inclusiv de compatibilitate, dar cumva sunt niște valori fundamentale acolo ale noastre oamenilor, este cumva real că ele vor zdruncina foarte mult.
Adică nu mai stau să mă gândesc dacă mai stau cu tine sau nu. Băi, sunt niște lucruri foarte importante și cumva are sens că dacă oamenii ajung să se întrebe lucrurile astea, da. Dar frumos și mi-ar plăcea să-mi spui dacă cei care se leagă, da, care devin cuplu, dacă își pun aceleași întrebări, că dacă își pun aceleași întrebări, wow, ce frumos Evident. Tot va fi vorba despre 6, dorință și principiu de familie cu cineva, sexualitate 6, vocație, adică unii se vor lega pur și simplu prin faptul că lucrează poate în ceva împreună, 6, și acolo se regăsesc ca vocații. Și de acolo începe tandemul ăsta de 268. Da, sub aceleași forme. Evident că aceleași cifre sunt. Dar toate astea cu 1, ca vibrații totală a anului, vezi? 1 e foc, bă, direct o iau pe calea aia, un nou început pentru noi. Dar 2, 6, 8, 2, 6 ca număr, ca sumă de factori primi, îl putem scrie sub forma 2 înmulțit cu 13, pe acolo sigur a fost o relație karmică în multe scenarii. De-aia s-a terminat. Alții vor începe o relație, dar tot că e o relație karmică, poate. Nu toată lumea, dar în marea majoritate a cazurilor se poate ajunge aici. Da. Chiar dacă mergem pe ideea, hai să facem familie împreună, dar cumva e posibil să fie... Dar bineînțeles că poate fi depășită. Sigur că da. Dar nu avem timp să vorbim despre asta. Dar da. Dorință avem, Sigur că da. timpul e mai greu de gestionat. Mai greu de gestionat. Oricum, vă anunțăm că în seara asta stați cu noi, totuși a stat 50 de minute, ar fi păcat să nu mai stați încă 5-6 ore, 4 ore cât ține emisiunea și abia ne încălzim și noi și dumneavoastră. Sigur că da. Abia ne intrăm în ritm. Așa că anulați alarma de la ceas de mâine dimineață. Merg un pic mai departe, da? Că avem multe de vorbit. 2026, cum putem să-l mai interpretăm? 6. Capacitatea de supraviețuire. Foarte important. Aici se va ataca mult. În lume, vreau să spun. Va fi 2. Diminuată. 0 aduce suferință când îl vezi. De-aia spun asta mereu, ca să mă înțelegi. De-aia, uite, vezi, după ce spun cuvântul, spun și cifra, să fie simplu de înțeles. Aduce suferință, 2, poporului. Că 2 se află pe vector social, mă rog, în numerologie, nu predau numerologie acum. Mecanica. Deci, asta înseamnă că tot ce înseamnă capacitatea unui om de a supraviețui în lumea asta, nu contează prin ce mecanici, va fi cu diminuată sau împărțită la 2. Dacă vrei așa, 2, nu? Deci de-aia am spus diminuată. Și va fi mult mai greu pentru mulți oameni să supraviețuiască. Dar asta îți dă un 8. Puterea asta prin care tu supraviețuiești 6 poate să va împărți, să va diminua pentru alții, să va rupi cu totul. 2. 2 poate să însemne și o ruptură. Că de-aia în legare sau dezlegare. S-a rupt, nu? Nasol, cred eu. De ce? Pentru că în cazurile astea vor apare în lume multe depresii, vor apare în lume suferințe, unii chiar vor fi înfometați cu totul, crede-mă. E ca și cum am spune noi, bă, cum adică în unele zone, toată planeta odată, îți dai seama, dar în unele zone oamenii nu-și vor mai permite să își cumpere, zic și eu, nu? Multe lucruri, da. Logic. E ca și cum apare o oarecare foamete în anumite zone ale planetei? Da. Nu o să spun zonele alea ale planetei, pentru că nu vreau, chiar dacă le văd, cam numerolog. Dar da. Și automat, că vezi tu, că noi 8 înseamnă și, uite, 6 înseamnă profesie. 8 înseamnă măiestria în ea. Dom'le, eu sunt 8, maestru, tând în măiestria 8 și sunt 6 profesionalist, în 6 profesia, vocația mea, da, o să fac noi parteneriate 2 acolo, 26 și o să meargă foarte bine. Deci unii vor avea foarte mult de belșug, dar nu toți și ăia nu vor fi foarte mulți în comparație cu cei care nu vor avea, vreau să spun. Știi? De aceea unii vor avea noi începuturi, spune, o iau de la capăt. În ce? Nu știu, într-o altă meserie 6, 8. Scuză-mă. Într-o altă mecanică a meseriei lor. Până acum erau
Asta a început cu dorințe din 2025, evident, dar acum se întâmplă cu totul, că nu mai e un control. Până acum era mecanic, zic și eu așa, știi? Dar dom'le, acum e frizer, se face frizer. Depinde de scenariu. Dar totul va fi brusc sau Dacă nu mai e încotro. vor fi niște răspunsuri la niște întrebări. Băi, știi, eu de mult voiam. Bă, dar acum mi-am pus iar întrebările astea și acum s-au întrunit toate condițiile necesare ca eu să devin frizer. Răspunsurile au fost din 2025, că a fost anul transformării. Tu trebuia să le vezi de atunci, să finalizezi tot. Și să lași tot în urmă din trecut. Și tu pui în acțiune acum, practic, răspunsurile pe care le-ai avut în 2025. Dacă nu mai e încotro. Păi e un nou început, unul nu te mai întreabă. Gata, treci la treabă. Unul, activ, dăm start. Unul start. Haide, start. Vezi? N-ai încotro. Păi a fost nouă. Nu te-ai transformat, ne-ai acceptat. Spune Universul. Nu mai pot din mila ta. Da, nu mai poate el de tine, Universul. Treci la treabă. Dă-i startul, începe lucrul ăla nou. În ce am explicat anterior. Știi cât putem să stăm aici? Ne plictisim dacă vrem. Noi nu ne plictisim. Ca idee așa, știi? Deci, tot aici, 2026. Echilibru țărilor ca societăți înalte, 6, va fi distrus, 2, pentru o nouă formă de guvernare. La unele nu o să-i explic prea mult. Chiar te rog Adică să nu chiar faci. vreau să fie canalul tot timpul întreg. 2026. Sistemul financiar global va suferi modificări, ceea ce e acum să va rupe 8 și altul cum să spun, începe a fi. Se creează. Se creează. Frumos. Da. Dacă vrei așa. Dar ne putem da seama dacă este un sistem mai bine optimizat, mai benefic pentru oameni. Da, ne putem da seama. Și răspunsul meu este și da și nu. Adică ce da și nu? Nu dacă putem. Da și nu dacă va fi mai bine sau nu pentru oameni. De ce? Depinde cum vrei tu să interpretezi ceea ce va fi ca nou. Te-ai adaptat? Nu. Pentru tine nu va fi așa bine. Am înțeles. Te-ai adaptat? Da. Pentru tine ceva va fi bine. Pentru că repercursiunile se regăsesc în fiecare individ în parte și în nimic nu putem avea rată de 100% de da, Domne, face bine tuturor. Nu? Da. Pentru că acest nou sistem, uite așa mai simplu, acest nou sistem financiar, dacă vrei așa, are o dinamică. Dinamica lui este în cifrele 9, 8, 10 și 1. N-am spus întâmplător asta. De ce? Din 2008. Uite, în 2008 ți amintești că a fost o criză economică? Da. Cu început din 2007, dar în 2008 a fost aia puternică, așa, știi? Din 2008 până în 2026, câți ani au trecut? 18. Îmi spun eu, 18. Asta înseamnă 2 cicluri de 9 ani. O dualitate într-o transformare. 18. De ce? 2008 ne-a dat vibrația 1. 2 cu 0 cu 0 cu 8. 2026 e tot 1, dar la un alt nivel de 1. De 2 ori mai înalt și de 2 ori mai problematic, de 2 ori mai greu, de 2 ori mai insuportabil, de 2 ori, de ori 2 acceptare și transformare și integrare a ta. Păi ce a fost în 2008? Acum va fi mult mai nasol, cam de vreo 2 ori. Mai intens. Mult mai intens, da. 18 îl putem scrie sub ce formă? 10, 8 plus 10. Înseamnă că acel 18 ani care ne dă 9 și sub forma 8 plus 10, vezi unde am întâlnit 8, 9, 10, 1, acum are sens matematic, nu? Normal. Înseamnă că va fi o transformare a sistemului mult mai mult în nouă, tehnologic. Nu sub orice formă, stai un pic. Oricum vedem semnele astea. Da, cifrele ne arată.
Că aici începe transformarea totală, un nou început în așa ceva. Tehnologic, digital, cripto, astea. Are vreo treabă și cu inteligența artificială? Categoric. Neapărat. Nu înseamnă tehnologie la un nivel. Că de-aia spun de tehnologie, nu spun de nebun. Are sens? Da. Are sens în primul rând pentru că noi toți oamenii suntem parte din ce înseamnă evoluția tehnologiei și vedem cât de mult teren a câștigat inteligența artificială, că acum oamenii o folosesc așa. Hai să-l întreb pe ChatGPT ceva astăzi, că eu n-am vorbit cu el, asta nu se spre pe mine. Da. Și în anul ăsta mulți oameni se vor îmbogăți la propriu. Matematic, Financiar. De ce? Păi, uite, la întrebarea ta ajung din nou. Pentru că ei s-au adaptat. Și au înțeles mersul lumii. Au înțeles ce înseamnă nou sistem financiar. Mă înțelege vreau să spun? Da. Unii au investit nu știu în ceva, Da. care o fi acel ceva, nu contează, dar în ăsta raport al lumii. Știi, nu poate într-o criptomonedă, poate nu știu în ce companii, care nu știu cu ce tehnologii, de la Nvidia, la nu știu Cine lucruri. știe? Da. Buf. Da. Peste noapte, așa aproape, din 5.000 de euro o să vor trezi cu 500.000. Să facem acolo Am dat așa ca un exemplu. un exemplu și fac o mică liniuță. Nu încurajăm să faceți investiții sau orice altceva, vorbim doar despre cifre, nu este un îndemn. Sigur, nu este un îndemn, dar eu o fac. Așa că Tu cu asta am alegi ce spus faci. tot. Tu alegi ce Eu faci. am zis despre mine. Da. Eu nu îndemn pe nimeni la nimic. Eu vă spun ce am făcut eu. Bun. Studiul meu de caz. Bun. De ce? Că înțeleg. Uite, știi cum e? Ca un puzzle E în bine care ce ai zis. pui așa, puf, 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 vezi și toate mecanismele de rotare. Andrei, Rotație. uite, vreau să le spun oamenilor Te rog. că tu ceea ce faci în urma rațiunii și gândirii informațiilor pe care le deții. Sigur. Însă sunt persoane, cum și noi de altfel, care nu ne pricepem la anumite lucruri și în momentul în care tu nu înțelegi cum funcționează, nici nu poți avea o acțiune realistă acolo și să faci ceva doar pentru că a zis cineva, șansele ca tu să pierzi tot sunt foarte mari. Evident. Dar eu când am spus că eu o fac și înțeleg de ce, asta înseamnă că eu într-un mod indirect și cu subînțeles, practic le-am transmis, puneți mâna și învățați care-i treaba. Că învățați care-i treaba, bravo, Exact. sublinia bine. Sigur că da. Da, trebuia să explic și despre asta, că pentru care de a face cu anul. Cuvântul dreptate, pace, adevăr va fi folosit pentru a manipula masele și în niște scenarii pentru a se înarma. Da. Dau o recomandare. La ce să mai uite lumea. Interesant. Eu vă recomand să vă uitați în zona China, America, Taiwan de data asta. Asta cu Ucraina lăsați-o deoparte în anul 2022. Eu am făcut la fel. 2023 la fel. Am făcut la fel. Evident, prognoză și analiză. Am făcut atelier, cum și anul ăsta fac la fel pentru acest an. Oamenii au venit acolo și eu am arătat matematic de ce războiul din Ucraina, Rusia-Ucraina, da? Se va termina în 2026. Deci de atâția ani am spus. Și o să vedeți că așa e. E matematică pură. Deci, dar acum se schimbă polii. Se schimbă sceneta. Alți actori pe planetă. Ok. De-aia am și spus așa. 6. Sexualitatea. 2. Va lua o nouă formă. Va fi dureroasă pentru societatea normală. Cu gândire normală, în raportul legilor universale, aici când spun normal. Știi? De ce? Să vă ajunge la niște lucruri așa pentru unii, bă, eu nu credeam că să vă ajunge vreodată aici, nu știu ceva de genul. Nu pot să-ți dau acum exemple, evident. Tot în 2026, lucruri importante. Știința va evolua, se va folosi și ca mod de șantaj, control și diminuarea vieții.
Ce înseamnă asta cu diminuarea vieții? Se va folosi în distrugerea omului. Ok. Da. Da. Drumurile 6 vor fi pline de protestatari 6-2. Va fi foarte să nu-i găsesc un alt cuvânt. Dureros, dar și sângeros în anumite situații, în locuri ale planetei. Agresiv. Cum? Agresiv. Agresive, frumos, în societatea mare. 6. Venus. Destrăbălare. Venus? Da. Destrăbălarea va ajunge să prindă noi forme. Wow. 2. Asta ne mai trebuia. De-abia începe, Mădălin. Ce înseamnă destrăbălarea va prinde noi forme? Păi nu este... Nu este. Eu cred că eu nici nu pot să folosesc destrăbălare sau mai multă destrăbălare. Da? Ia, fii atent. Ai văzut tu până acum în fața ta, mergând Ce pe exemplu stradă. îmi dai? Păi da, dacă tu mai pui. Hai. Mergând pe stradă, ai văzut Câine roz, două da. femei sau 2 bărbați făcând sex într-o cabină telefonică? Pe unii treci tu? Dacă am văzut asta? Da. Nu. Poate vezi în 2020. Păi lasă-mă că în 2026 nu vor mai fi cabine telefonice. Am dat un exemplu. Nu e nicio problemă, într-o scară de bloc. Sunt convins că există posibilitatea ca aceste lucruri să se întâmple, Sigur că da. însă înțeleg ideea. Te referi la faptul că vor fi expuse public? Vor ieși ele în public cu totul. Să-și ceară drepturi? Deja o fac și vor cere mult mai multe, dar se vor și manifesta mult mai mult în fața societății, asta vreau să spun, 2-6-2, știi? Unii poate o să auzi așa, X a făcut dragoste, că el așa îi spune, cu un animal. Și a zis și animalul din noi și mai multe. Și astea să ajungă să fie și prezentate. Da, asta spun. Să arată. Auzi, și unde mai e cenzura? Sau chiar în raportul numerologic ce se întâmplă cu cenzura în 2026? Cenzura din ce sens? Din ce punct de vedere a ei? Păi în momentul în care apare cineva public sau... Da. Și lasă o astfel de informație pe care ai spus-o tu mai devreme, cumva ea n-ar trebui lăsată în spațiu public. Câte n-ar trebui lăsate în spațiul public, Mădălin? Și asta voiam să spun că din punct de vedere al cenzurii nu ar fi ok ca, știi, totuși acolo nu-ți spune nimeni, știți, ăsta este fictiv, știți, poți să interpretezi diferit, știți, etc., știți, eu joc un rol sau... Nu zice nimeni nimic, pe tine te impactează prin ceea ce vezi. Nu, pentru că noi, uite, fii atent, noi ca România facem parte din niște organizații. Așa. Să fiu foarte clar. Ce organizații? Uniunea Europeană, NATO. Ok. Ele la rândul lor fac parte din cu totul alte organizații mai înalte. Ok. Bun. La conducerea acestora este un tipar mental, Ok. psihologic și așa mai departe. Okay. Acele tipare se revarsă ca o mână care controlează așa, se revarsă asupra tuturor organizațiilor din marea organizație sau familie, 6. Ceea ce vrei să-mi spui este că sistemul le va permite. Dar el le aduce. Ok. Clar? De aceea niște țări, uite, o să vezi așa, 2026, niște țări din Uniunea Europeană vor ieși din Uniunea Europeană. Cel puțin vor pune acțiunea de a o face. Să va și spune, noi nu mai vrem cu Uniunea Europeană, zic așa, cu Bruxelles, cu ăștia, vrem să ieșim din ea. Și nu dau domnii ce țări. Da, gândim. Așa. Cu toate astea, să știi că eu nu vreau să vă pe stradă ce mi-ai zis tu. Nimeni nu cred că dintre noi care suntem aici, că nu suntem doar noi doi, acum sunt și toți care ne urmăresc tot timpul și cu gândul și cu sufletul la noi, eu cred că niciunul dintre noi nu vrem. Dar ce mai contează ce vrem noi? Pentru că și cum e? Dar eu nu vreau să văd asta pentru mine, că eu o discern. Eu nu vreau să existe pentru oamenii care nu pot discerne, care nu au rațiune. De-aia spun, ce contează ce vrem noi? Când vorbim, repet, de niște organizații, da. Un cub așa, într-un alt cub, nu știu cum să-i spun. Înțelegi ce vreau să spun? Da. Matrice în matrice.
când toate deciziile se iau de la ultima de aici, se revarsă asupra scenariilor de conducere din fiecare lume a organizațiilor de control, până la om. Andrei, dar tu crezi că scutul nostru, unealta noastră secretă, în tot ce e posibil să se întâmple în oricare viitor, Da. este înțelegerea și adaptabilitatea? Da. Fără ea n-ai cum. Adică să nu opunem rezistență la ce se întâmplă. Da, dar nu doar așa. Nu opunem rezistența în sensul de a aduce o suferință în mine pe care nu o pot controla. Ok. Dar eu trebuie să opun totodată împreună cu ceilalți prin uniune un sistem corect de valori. Foarte frumos. Știi cum e? Ai spus că nu vrei să vedem asta. Nici eu nu vreau. Păi hai să facem ceva. Eu cu sistemul meu de valori, care este în corelație cu sistemul tău de valori, noi împreună generăm un câmp electromagnetic, o forță care trebuie să depășească celălalt egregor, celălalt câmp electromagnetic al destrăbălării. Da, Nu știu cum să zic. Înțeleg. Să știi, să nu folosesc cuvinte prea dure. Așa că 1, vibrația 1, îl putem scrie, uite, 1 la puterea 0, cât e? 1. Înseamnă că în anul ăsta. Vezi că tu când mă întrebi așa, eu cred că uneori nu mai zici nimic și aștepți răspuns de la mine. Vezi că eu nu știu să-ți dau unele răspunsuri, mai ales de matematică. Nu e nicio problemă, ne ajutăm unul pe altul. Deci 1 la puterea 0 e 1. Asta înseamnă că un om va pretinde că deține toată puterea, dar se va minți pe el însuși Wow. în 2026. Și nu spun cine și nici nu vreau să... Dar vă dau un exemplu. Prefixul de țară Lasă-l acolo. a Americii este 1. O țară va încerca să dicteze toate regulile. Un om va apare și va dori să aducă echilibru, mai mult. Deci vor fi oameni diferiți. Unul se va minți că are puterea și o deține. Se va minți și pe el și pe cei din jur. Unii chiar vor crede. Ok. Dar se va începe și prezentarea, și o să mă opresc aici, la ce o să zic. Și prezentarea celui care, sub niște forme, trebuie să ajungă să conducă lumea asta toată. Adevăratului 1. Cel care se Momentan. dorește. Ok. Cel care va spune care răspunsurile. Cel care va aduce cele mai înalte scenarii pentru pace. Cel care cumva întrunește toate condițiile pentru a fi expus? Pentru a putea controla lumea sub un mod Diferit. cu o falsă dorință și tendință hristică. Dar am folosit falsă. Am văzut. Am auzit. Deci este clar că am subliniat foarte mult și clar tot ce înseamnă principiile de familie care tradiționale, care se va dori a fi treptat eliminată. Și aici trebuie să avem foarte, foarte mare grijă. Se va dori a se aduce un nou sistem de valori în raport de ce înseamnă familie. De exemplu, tot ce înseamnă familie, sex și aceste două mari scenarii care se vor dori învățate de mici, nu știu cum să zic, pentru generațiile astea noi. Să le spună altfel lucrurile, știi? Nu știu, îți dau un scenariu, știi? Dacă tu când ești mic, știi? Tu vrei ceva, dar părintele tău vede și își dă seama și e clar că acel ceva de fapt este destructiv pentru tine, tu în loc să începi gândirea, ascultarea în familie, să vezi de ce tu ca copil, mama și tata, știi, principiile mele de bază, de ce îmi spun asta, să tind către învățarea prin ei ca și educație, poate să vă spune altfel, nu-s de acord cu tine, înseamnă că nu te lasă să fii liber, înseamnă că trebuie să fugi de acasă. E o chestie. În raportul tot ce înseamnă actului sexual, de exemplu, să investi pe copii ce înseamnă actul sexual de la 4 ani, știu eu, 5 ani, 6 ani, ceva destructiv.
Deci aici va fi un plan așa mai diabolic de schimbarea acestor structuri. Și aici trebuie să avem foarte mare grijă. Foarte mare. Și la profesii la fel am subliniat. Aici, evident, că am zis și în mici cuvinte. De aceea, oamenii, pentru a înțelege mecanica amplă, trebuie să vină la un atelier de așa ceva. Dar cred că aceste informații sunt de ajuns încât să înțeleagă multe scenarii în care ne îndreptăm și se vor întâmpla în 2026. 2026, 26, 8, deci aici vorbim și de război. Și aici trebuie să subliniem asta. Mai ales că 2026, 1, ca vibrație, 1, un foc, un atac, o bombă. Poate să se întâmple pe undeva prin lume. Ok. Trebuie să înțelegem în felul următor. Uite. 2026, 2 este element apă. 6 este element tot apă. Deci avem multă apă în anul ăsta. Ce înseamnă multă apă? Inundații. Deci vor fi foarte multe inundații. Mai mult decât tot ce a fost până acum. Așa, și aici o recomandare. Dacă tu, ca individ, locuiești într-o zonă geografică unde deja ai avut parte de inundații din anul 2022 încoace până în prezent, e foarte recomandabil să schimbi locația de trai. Asta e recomandare, fiecare face ce vrea. Dar țineți minte că v-am spus. Că există posibilitatea să existe inundații mai mari. Acolo vor fi inundații din ce în ce mai mari până să acoperă pământul la un moment dat. Pentru că, vezi tu, în noua paradigma lumii, un pământ se ridică din ape. Un pământ intră în sub ape, ceva de genul. Și aduc, uite, un plus informațional, chiar dacă nu trebuie să vorbesc despre asta prea mult. Plus că e important canalul nostru de YouTube, al tău, dar și al nostru, că mă regăsesc în el când spun al nostru, sigur că da. Uite-te în Marea Britanie, periferia Birmingham. Eu nu spun mai mult, eu zic așa, niște indicii. Uite-te în Spania, uite-te în Italia. Nu mai zic, uite-te în Veneția, nu mai spun. O să vezi o statistică alarmantă, cum pământul începe să intre sub ape. Foarte grav scenariu. Deci Europa să aibă mare atenție. Și atât zic. Cred că e foarte bine așa. Până în 2030 și 8. 2036, 2038 vor fi țări. Când stau așa, eu gândesc matematic în minte, adică să fiu clar. Vor fi țări care, uite, e ca și cum, uite, ca să mă explic. Ăsta e pământul, da? Tot, ăsta e tot pământ. Tot e pământ aici, ce vezi tu, da? Acum, uite, aici e apă, aici e apă, aici e apă, aici e apă, ce au rămas? Insulițe. Și mă opresc aici. Așa că, deci 2000 mlaștini, foarte multe mlaștini în multe zone ale lumii, pentru că prea multă apă pe pământ. De ce am zis pe pământ? Păi în primul rând 2 cu 6 ne dă 8. 8 este element pământ. Da? Pe pământ. Adică multe culturi vor avea foarte mult de suferit. Se vor inunda. De-aia și spun, ca și mlaștină, o mlaștină, știi? Pentru că apa dă viață. Da, pe pământ. Dar cu o limită. Prea multă apă formează o mlaștină, nu? Și ia viața, de fapt, o neacă. Uite, altfel spus. Anumite ape din ce în ce mai mult vor acoperi pământul și există o mare probabilitate ca în 2026 să se spună într-o zonă a lumii, nu o să spun unde, dar într-o zonă a lumii,
Însă, uite, poate vă uitați și până lângă Japonia, dar zic și eu așa, și în alte zone, poate să vă spune că s-a găsit un pământ așa pe apă. Până acum noi n-am știut de el, știi? Da, știi acum. Ceva de gen. Așa, vibrația, cum spuneam, totala anului este vibrația 1. Deci ce ne arată? Noi începuturi, dinamică puternică, activitate, planuri noi de la nivel personal, la nivel global, da? Idei cu totul noi, noi obiective 1. În ce? În orice. În orice. Și uite ce elemente întâlnim noi. Deci am spus apă, clar. Pământul, din particularitatea aia, aceea 8-ul care ne dă, iar 1, vibrația totală, e foc. Și știi cum e? Focul ăla e doar 1, un element foc. Aici poate să fie odată, buf, ceva. Uite așa, buf, dintr-o dată. Că e doar un element. Pe un pământ, anume, într-o zonă, unde apa poate să acopere scenariul sau un cutremur, deci apă și pământ, cutremure, inundații, cutremur care inundă, e ca și cum a fost un cutremur și undeva s-a declanșat un tsunami. Ceva de genul. Da? Tot aici. Am subliniat faptul că va fi un nou început și în sistemul financiar, economic, global. Și mare atenție pentru toți care, eu vă spun să aveți atenție, nu să faceți ceva. Asta e doar capacitatea voastră. Toți care aveți bani în anumite bănci. Pentru că multe, e ca și cum așa. Eu-s banca, da? Tu ai niște bani, tu, Mădălin, ai bani la mine. E ai mei deja, că îi folosesc eu. În fine. Dar eu dintr-o dată dau kicks ca bancă, blochez banii, tu nu poți să-ți mai retragi banii, cumva parcă îți dispar banii. Deci mare atenție în ce băi și pe unde ținem finanțele noastre. Că altfel cum să se schimbi sistemul ăsta financiar? Și atât zic, mai bine. Dar e logic, cred eu, deja. Așa. Deci 26-le ne arată probleme mari de supraviețuire în lume. De ce în lume? Păi 8-ul e lumea. Ca să fiu mai specific. 26 spuneam că este un produs de factori primi. 2 este număr prim, evident, e primul număr prim par și unicul, de fapt. De-aia îi se spune un număr mai ciudățel în matematică. 13, la fel și el este un număr prim. Ce înseamnă număr prim? Înseamnă că acel număr se împarte doar la el și la 1, de-aia e prim, nu-i compus. Ca să fiu clar. Andrei? Da. Am o întrebare. Te rog. Tot ce ai spus acum face referire la tot ce înseamnă micro până la macro în sistemul nostru global, corect? Da. Bun. Dar acesta în 2026 poate avea efecte și asupra Pământului în sistemul său? În ce sens spui asta? Adică să înțeleg foarte clar întrebarea. Adică se pot întâmpla anumite evenimente în raport cu 2026 în sistem nu astrologic, ba da, astrologic. Ok. Se poate întâmpla ceva acolo? Adică tu te referi la sistemul nostru solar? Exact. Evident. Pe dacă am spus la macro. Deci Dar asta acolo, macro este la nivelul macrocosmos, macrocosmos, ok. planete și așa mai departe. Pentru că toată transformarea asta a scenariului matricial, Așa. și avem o altă știință, care nu o să vorbim despre aici și nici nu fac interpretări despre aici, unde să folosesc eu numerologie, mai aparte, se numește numerologia matricială, unde să folosesc cifrele de la 1 la 52. O altă ramură. Dar da, până la nivelul sistemului, pentru că însăși planetele se transformă. Păi și, ok, tu ai spus să avem grijă la apă, că pot fi zone mlăștinoase. Inundații, da. Bun, și asta în raportul nostru extra, care va fi?
Uite, vezi, aici intrăm la un alt nivel de interpretare. Vezi? Adică depășim planul unde se aplică cifrele acestea. Pentru că noi suntem fii atent, teoria sistemelor spune așa, că noi, planeta noastră este un sistem, da, este un subsistem, da, pentru alte suprasisteme, da, dar este și un suprasistem față de alte subsisteme. Deci tu ca suprasistem, transformarea pe care tu o suferi, da, va genera efecte în ce? În suprasistemele tale. În subsistemele tale, dedesubt, subsistemele tale. Păi tu suprasistemele n-ai cum să le atingi. Dar ce se întâmplă în suprasisteme, de-aia se întâmplă la tine. Deci aici intrăm într-un fenomen mult mai complex. Dar îți dau un exemplu. Tot ce se întâmplă pe planeta asta nu afectează sistemul gândacilor, furnicilor, leilor, înțelegi? Dar noi ca subsistem, care facem parte dintr-un suprasistem, tot ce se întâmplă pe soare ne afectează și pe noi. Vezi mecanica? Dar tu nu poți să afectezi tu. Exact. Un suprasistem. Următorul cer. El te afectează pe tine. Un subsistem adică nu poate schimba, nu poate transforma, nu poate închide, nu poate modifica și nu poate distruge un suprasistem. Deci un subsistem este total dependent de un suprasistem. Un suprasistem este independent față de subsistem, îl modifică, îl transformă, dacă vrea și îl elimină. Să înțeleg că un subsistem este locul în care efectele se văd cel mai mult? Din ce în ce mai mult, da. De ce? Păi dacă eu cauzez, eu sunt o cauză. De ce? Eu fac un curs de numerologie, da? Și acum ceea ce facem noi, eu sunt o cauză. Efectele se vor vedea în oamenii sau în acțiunile oamenilor care ascultă emisiunea noastră în funcție de cauza care inițială, că eu am adus informațiile și le explic, nu? Tu ești cauza 2. Pentru că prin tine, ca și cauză gazdă, atenție, să pot da informațiile astea din cauza 1 mai departe. Că altfel cum nu le dădeam, nu? În structura asta. Da. Dar în raportul acțiunilor oamenilor care ascultă prin cauza 2 gazda informațiile cauzei 1 oaspete, dacă vrei așa, ca să fie mai așa, de înțeles, efectele se vor genera prin acțiunile lor. Și le vezi. Le vezi în comentarii, în primul rând. Și în plus le vedem noi mai apoi în schimbările lor. Pentru că ei ne spun, s-a schimbat, nu s-a schimbat, am ținut cont de ce ai făcut și uite, nu știu ce. Așa. Deci, de aceea noi acum ne raportăm la lumea noastră și la sublumile care sunt afectate. Pentru că în lumea noastră există acest calendar. În lumea noastră există acești egregori așa, sub forma asta. Ei sunt schimbabili în funcție de ce se întâmplă în planul nevăzut. Dacă un egregor a câștigat în planul nevăzut și aici garantat va câștiga tot ăla. În maxim 7 ani. Maxim 7 ani. Poate fi și mâine, dar maxim 7 ani. De în trecut, dacă îmi permiți, se știa clar care imperiu va pierde și de ce. De ce? Dacă sus a terminat lupta. Vezi? Intrăm într-un fenomen complex. Dar de ce 7? Pentru că vorbim de raportul primilor 7 ceruri de bază. Ok. Și 7 este un număr universal care aduce revelația lucrurilor. Și mult mai mult decât atât. De aceea, noi vorbim, pentru că în sus sunt mult mai multe ciclicități care te afectează. E ca și cum tu spui acum, uite că tot vor ăștia să ducă pe Marte. Bun, duceți-vă voi pe Marte. Ne spune și nouă când. Tu ajungi pe Marte, da? Ne sunați de acolo. Ne dați un bip, da. Tu ajungi pe Marte. Ok. Așa. Acolo va fi altă densitate eterică și alte forțe care se vor exercita asupra ta. Adică, deci vor fi și alte ciclicități care te vor afecta în afară de cele după Pământ.
Pe lună la fel. Că, mai ales că au fost pe lună. În fine. Mă înțelegi? De aceea ne raportăm la lumea noastră. Pentru că oricum, chiar dacă eu aș putea vorbi în raport macrocosmos, la nivel de planete, sistemul solar și așa mai departe, multe lucruri interesante, nu știu cât de mult îi va ajuta pe oameni. Că ei trăiesc aici. Corect, nu? Dar știi cum e, că ne gâdi la acolo mintea, vai ce frumos auzim ce... Asta e foarte bine. Dar apoi trebuie oamenii să și pună mâna, să îndeplinească toate condițiile necesare și suficiente ca acele informații să-i aleagă. Nu poți să primești totul în viață, că devii leneș și mai mult superficial. Toate au o limită. Dar putem face asta într-o altă emisiune fără griji. Să vorbim mai mult. Deci spuneam că 26, repet, îl putem scrie ca produs de factor prim 2 ori înmulțit cu 13. 2-ul ce reprezintă? Am înțeles deja. Echilibru, dualitate, indecizie. Uite, 2, feminin-masculin. 13 este un număr ce are un scenariu mai complex. Transformare, moarte și renaștere. I-am putea spune din start. Deci, 26 îi mai putem spune 2 ori 13, adică tradus din cifre în cuvinte, că noi asta facem ca numerologi. Eu mă uit la o cifră. Ești un translator. Da. De ce? Că înțeleg simbolica. Eu doar transform acea cifră în cuvinte. Mi-a plăcut asta cu translator, pentru că efectiv așa se întâmplă lucrurile. Tu ești un translator bun între numere, cifre, numere și cuvinte, iar eu un translator care face legătura dintre complexitatea cuvintelor pe care le dai tu în limbajul liber cu care oamenii sunt obișnuiți. Din complex în simplu, dacă vrei. Da, dar lucrurile ca să fie îndeplinite ar trebui ca și ei la rândul lor să fie translatori cu propria rațiune. Asta e doar treaba lor. Eu îți spuneam așa. Corect. Dar știi cum e? Cât de simplu ți-aș spune eu un lucru, și cred că fac asta foarte mult în emisiunile noastre, degeaba dacă tu în tine ești complex, tu nu ești simplu tu cu tine. De exemplu, știai că... M-ai luat pe mine, gata. Păi da. Uite, dintr-o sală întreagă s-a Te-am luat nimerit să tocmai mă iei pe pe tine. mine. Da, domn profesor, spuneți. Deci, atunci când furnicile încep și fac hora morții, Ce să fac? Hora morții. Am văzut video-uri, eu nu știu despre ce e vorba. îți spun eu acum, așa, fac hora morții, adică Se rotesc. Nu oricum, atenție. Toate în același ritm? Nu oricum. Când fac hora morții înseamnă că ele de fapt se rotesc în sensul trigonometral, adică sensul opus a celor de ceasornic. Așa, de ce fac asta? Ca e hora morții, nu e a vieții, că dacă era vieții era în sensul... Bun. E, Simt ceva? ele acolo, ce să zic, ele acolo merg, aleargă până când mor, la propriu. Deci ele, când intră în hora morții, poți să studiezi, e un fenomen foarte interesant, furnicile. Deci să înțeleg că e un fenomen de autodistrugere? Da, dar ele aleargă până cad din picioare, continuu. Când se întâmplă asta, în acea zonă va veni un fenomen natural cam urât. De la o furtună, de la ceva. Să înțeleg că în câmpul acela energetic deja se creează o presiune care pe ele le ține cumva captive, o iau razna, vum, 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 se învârt acolo, pentru că cumva nu au o putere mai mare, era aia cu suprasisteme și subsisteme, încât ele doar sunt efectele unei cauze ce va urma. Cumva da, până la un nivel. Dar vezi, exact asta ai făcut tu, de-aia ți-am și dat exemplul ăsta, ca să vezi că tu acum ai fost complexitatea de care spuneam. Ok. Puteai să spui doar simplu, bă, Andrei, deci, ca să înțeleg simplu așa, nu trebuie să, vezi, înseamnă că atunci când se întâmplă, va fi ceva nasol acolo, da, gata. Da, tu vezi, tu ai, în loc să o duci atât de simplu și atât, la nivel principial, să o aplică în principiu, ai început să-i cauzi deducția. Exact asta spuneam, depinde de om. Da, sigur. Defragmentarea, să știi că de multe ori ne ajută să ajungem la forma foarte simplă a lucrurilor. Exact. Până nu defragmentăm și ne dăm seama care este investiția făcută acolo și să ajungem la un nonsens,
Dar ceea ce spui tu, să știi că da, Ca un și eu mic exemplu, funcționez, așa, știi? și eu funcționez pe principiul ăla, dar nu în orice. Motiv Sigur că pentru da. care o să te mai zăpăcesc cu întrebări. Fără nicio problemă. Cum ar fi să zic, da, Andrei, așa e, atât. Nu, adică tu trebuia să iei simplu. Deci, bă, dacă se întâmplă aia, înseamnă aia, da. Dar bun, dar nu e necesar să am și eu o condiție de înțelegere? Dacă vrei, da. Dar atâta timp cât tu te vei uita în natură și vezi că am dreptate, bă, chiar dacă nu o să înțeleg fenomenul ăla științific cu totul, eu știu că se va întâmpla ceva. Simplu. Da. Știi? Aici era ideea. Dar normal că trebuie să înțelegem profunzimea lor. Cu cât mai mult, cu atât mai bine. Care poate și vrea. În cât mai multe forme, cu atât avem încredere în sistemul care duce la producerea acelui fenomen. Exact. De aceea, 26-le în forma 2 ori 13 îi putem spune o transformare dublă. În acel an se va întâmpla o transformare dublă. Deci un om în același an poate să renască de 2 ori. E adevărat, inclusiv ceea ce mi-ai spus, că de la mecanic poate ajunge frizer și după poate ajunge IT-ist? Se poate și asta. Adică e secvențială, Da, sau se e la poate. nivel de intensitate? Poate să ajungă frizer, dar după poate să ajungă top frizer. Exact, ambele scenarii. Am înțeles. Că de-aia am zis dublu transformare a renașterii și moarte și renaștere. Odată. 26-le, îi mai putem spune din această înțelegere, un ciclu al creației și distrugerii. Să distruge, adică vechiul, da? Pentru a renaște noul, adică. De aceea 26 înseamnă și un început și o inițiere în latura spirituală a vieții. De 2 ori 13. Deci, uite cât de bine s-au așezat lucrurile, pentru că eu chiar observ că oamenii tind spre a reflecta cât mai mult către Sigur că da. interiorul lor. Corect. Însă acest 26 în forma expusă, el când ne dă? 8. Deci 8. Ce înseamnă 8? Putere. Aici în două scenarii. Puterea interioară, da? Trezirea în conștiință, 2 la 3 înseamnă. Sau puterea exterioară, materială, de la bani, să-i spunem, știi, belșug, bani. Ok? Da, putere. Echilibru cosmic e aici, între 2 și 6. 2, 6, 8. Aici vine un echilibru cosmic, deci fenomene care să aducă la umplerea unor goluri, că golurile tale interioare, că golurile naturii nu contează. Acolo unde e golul trebuie să-l aducem în echilibru, să-l completăm cu ceva și dacă trebuie suferință în 8 karmă, că știi când spuneam la karmă, plată ori răsplată. Dacă e plată, aia e. Dacă e răsplată, aia e. Atât de important, Ianu. Doar până aici cred că înțelegem profunzimea lui. Da. Și noi abia am început. Da, înțelegem, cred eu. Așa. Deci 26, că tot spuneam de o dublă transformare atunci. Mare atenție, cei care sunt, să fiți cu mare atenție pe oamenii născuți în ziua 26, mai ales 26, care au și capacitatea de a intra într-o poziție înaltă de conducere, că e vorba de conducerea unui organizații de la orice vrei tu până la țară, 26. Fiți cu ochii pe tot ce înseamnă vibrații 8. Fiți cu ochii pe omul cu destin 8, pentru că ei sunt cel mai aproape să suferi de ce am spus acum. Dublă transformare, karmă și tot echilibru. În ei sau de la ei pornind la altceva. Înțelegem că dacă 2025 spuneam că a fost un an de la 1900 încoace, cel mai important an pentru planetă a fost 2025 și încă este, că noi abia intrăm în el în România. Să vezi tu ce fenomene vor fi. Cine dorește poate să cumpere. Cum poate... adică abia intrăm în 2025 în An România? solar. 1 a 12. De acolo începe anul solar. 2025 Ce că am al explicat? nostru. Da, pentru România. Și tot ce am mai spus eu în
prognoza anului 2025, abia acum se întâmplă în România foarte specific și clar. Din decembrie. Da. Dar, de ce acest 2025? Gândiți-vă logic. Noi trăim în lumea cu 3 dimensiuni. Lungimea, lățimea, înălțimea. De-aia, deci un volum. Deci volumul în ce e? Un cub cu 6 fețe. Dacă îi fac structura lumii și pun cifrele alfabetului numerologic, care sunt doar 9 sfere, de la 1 la 9, și calculăm ridicarea la puterea dimensiunilor lumii, 1, adică, scurt, 1 la puterea 3, plus 2 la puterea 3, plus puncte, plus 9 la puterea 3, ne va da anul exact 2025. Atât de important e anul. Wow. Și o mecanică importantă. Deci din 2025 începe transformarea, lăsarea veacului în spate a lumii cu totul. Și intrarea către noua lume. Care, evident, nu intri dintr-o dată așa. Normal. Este un fenomen gradual în raportul unui bucle spațiu și timp. Logic. Și dacă 2025 a avut un impact și o profunzime și atât de important an pentru toată planeta, de la individ până la nivelul planetei, înseamnă că 2026 spune așa: bun, de acum voi trebuie să fiți atenți. Dacă tu nu înțelegi că lumea viitorului este pentru oamenii spirituali, oamenii care tind către spiritualitate, oamenii care ajung să cunoască potențialul lăuntric, oamenii care ajung să manifeste în societate ceva care AI-ul, că tot spuneai, nu poate să-l facă, e ca un tren care te prinde din spate și te ia. Te calcă. Ori fugi mai repede decât mașina, ori te calcă mașina. În contextul tău dat, te referai la cei care aleg introspecția, calea spirituală, să tindă spre calea spirituală, vor fi mai rapizi decât mașina și trenul? Vor fi singurii care pot fi rapizi în comparația mașinii. Încât mașina să nu reprezinte un pericol. Iminent. Că se întâmplă în 2026 pentru unii, că se va întâmpla 2027, 2028, 2029, 2030, 30, nu contează, da e. Am înțeles. Deci asta vorbim deja de un potențial matematic din 8 miliarde, o pătrime să dispară. Până când? Până în 2031. 31 iar ne-a dat un scenariu de 4, o să le explicăm la timpul potrivit. Nu aici și acum. Nu are sens. Deci e pentru binele fiecăruia, dacă consideră, să reflecte asupra lor. Sigur că da, și să înțeleagă ce potențial are el în propria lui îndumnezeire și forță divină. Da. Frumos. Da. Așa că vreau să aducem niște informații cu aplicabilitate directă pentru oameni în funcție de virgulă destinul lor. Pentru că noi știm. Scurt, moment informativ. Destinul se calculează adunând fiecare cifră din data, ziua, luna și anul nașterii. Exact. Toate vor da un număr, mai mult ca sigur. Acel număr, fiecare cifră a acelui număr se adună, nu? Și va da o singură cifră. Exact, acela e destinul omului. Ok. Și evident că o să întâlnim de la 1 la 9 inclusiv. Da? 9 destine. Și noi de vorbim înțelegere. acum despre 2026 în raportul cifrei destinului pe care noi fiecare îl avem. Exact. La ce să avem grijă în funcție de acel destin pe care îl avem și cum să vedem lucrurile. Acum, dacă vibrația anului 2026 este o cifră impară, deci din start, destinele cifră impară vor avea mai mult de câștigat decât cifrele destin par, clar.
pentru că înseamnă dinamică, acțiune și activitate. Însă, și cifrele pare, unele dintre ele vor avea neapărat un rol esențial. Și o să mai ales cele de putere și diplomație. 2, 8 și echilibrul lor 6. Mai ales ele. Ce vor avea ele? Un rol foarte important. Am înțeles. Și o să înțelegem. Deci, noi când spunem 2026, automat e vibrația 1, dar din 10. Nu e orice 1, e cu 0 în spate. 0 absolutizează tot. Asta înseamnă reînnoiești tot. Un ciclu al reînnoirilor lumii. Individului până la lume. Dacă 1 e acțiunea, hai să-i spun mai Noi simplu. acum vorbim de vibrația lui 1, corect? Da, despre anul 2026 în anumite informații, să mergem mai departe. Ok. 0 este potențialul total, divin, absolutul. Așadar, 26 de fapt, îi mai putem spune sub o formă a anul selecțiilor naturale, spiritual. Deci începe o selecție naturală la nivel spiritual al omului, al partidului, a organizației, a țării, știu eu, ca nivel total, colectiv. Dacă în această selecție tu nu te inhibi, ai capacitatea să înțelegi lucrurile clar, adică claritate, și nu stai pasiv și acționezi, vei avea numai de câștigat. Din start, nu contează ce cifră ești. Dacă stai pasiv și nu acționezi, Dacă nu stai pasiv, dacă nu stai pasiv adică ai claritate în obiectiv, în ceea și ce mi-am pui în propus acțiune. și treci la treabă, 1 înseamnă gata, startul, acțiune, Da, hai, da. treci la treabă. Da. Vei avea de câștigat. Dacă ne gândim la cifrele impare, 1, 3, 5, 7 și 9, putem spune că oamenii cu destin 1 din start sunt premianții, dacă vrei așa. Pentru că însăși 1 ca destin înseamnă vibrația lui 1, care spune acțiune. Energia ta proprie în acțiunea ta. Și asta e clar că te avantajează. Când vorbim despre 3, aici ce-ți va aduce succesul? Comunicare, expresivitatea, se spune, expansiunea, expresivitatea și capacitatea ta de a te arăta. Că e pe o rețea socială, networking, nu contează. 5. Schimbarea și libertatea ta prin acțiuni și o reînnoire a ta în acestea, dar găsindu-ți un echilibru acolo. 7 și 9 sunt cifre impare, automat, numai că aici ele vor beneficia de puterea anului într-un mod mai subtil, așa. Modul subtil va fi în raportul unor înțelegeri profunde, deci mai mult câștig în raportul interior vor avea acestea decât material. Da, și acolo vor avea, dar mult mai mult în ei, în latura de cunoaștere și introspecția lor. Adevăruri mai profunde. Adică. Destinele cu cifre pare, aici vorbim de ceva pasiv. Cifră pară, pasiv, mai lentă, mai pasiv. Unul spune așa, tu trebuie să ieși din zona de confort și să treci la acțiune. Asta spune unul. Deci dacă tu ești 2, anul spune să ieși în față și să aduci un echilibru, o legătură, să legi ceva prin diplomația ta, dar să ieși în față. Să-ți folosești voința de tine, nu să rămâi pasiv, să stai acolo în banca ta, să treacă toate pe lângă tine. Dacă vrei să vorbim de 4, și 8, că 8 e un 4 la un alt nivel, dar e o diferență între ele, evident. Vorbim despre acceptă riscul, mai bine spus. 4, tu în cadrul tău, de exemplu, ca și destin, să accepti noile scenarii din an care vin către tine,
să le accepti, îți vor aduce succes dacă ești din acel confort personal. Nu poți să faci ce ai făcut și până acum sub aceeași formă. 8-ul la fel, dar acolo își cere și un echilibru între putere și spiritualitate, totodată. 6-le, Ai zis de 4, nu urma 5? nu, că am spus despre ce Ai film zis îmi pare. de 5, corect, da. Le-ai zis prima dată. Da. 6-le, aici vorbim de o responsabilitate matură emoțională. Și aici trebuie să ajungi tu ca 6. Sigur că te ajută în câștigul relației tale, să nu-ți pierzi familia, poate știu eu, dar oricum câștig în relație și chiar către latura spirituală din 26-le ăla. Acum, oamenii cu destin 1. Deci toți care, după ce au calculat zi, lună, an, au adus la o singură cifră rezultatul, au obținut cifra 1, adică destin. Sau 10. Pentru că și ăla, acolo sunt 2 niveluri de virgulă destin, 1 și 10, dar îl luăm ca și 1 în primă etapă ca să se înțeleagă. Aici va trebui să acționezi în anul ăsta, să spui ideile în practică. Asta cere și anul. 1, vibrații 1, tu destin 1. Totul cât mai clar în asta. Claritate, viziune, acțiune, independent, pe baza propriilor tale idei și tinde către ele să le duci la bun sfârșit. Nu te izola, adică, mai simplu. Mare atenție, pentru că 1 în 1. Trebuie să ai mare atenție la 1, ego-ul tău și dorința de a controla. Mare atenție aici. Sau să nu devii vreun tiran. Știți? Să fii acel lider. Evită, trebuie să eviți în afară de acestea, să nu fii atât de impulsiv, să nu te grăbești, 1 în 1. Hai să o fac, hai să acum să mă grăbesc. Nu te grăbi. Gândește-le. Cu toate că e un an al acțiunii. Da. Dar vezi, fără grabă. Fără grabă, pentru că însăși anul e compus din cifre pare. 2, Păi și 0, nu există 2, riscul să intri 6. Nu există riscul să intri în zonă pasivă dacă nu grăbești? Nu. Tu acționezi, dar nu grăbit. Deci mereu îți găsești echilibru în gândirea aia, nu? Gata, vreau să o fac, gata, cum? Mă duc pe undeva. înțeles. Stai mă, gândește, fă planul, cu strategia, pe termen lung, spune 26-8. Acolo va veni belșugul. Acolo vei avea cu adevărat de câștigat, oricine ai fi tu. Dacă faci o strategie, o afacere pe termen lung. Acolo vine 8 din 26. 1, ca și vibrație. Uite, vibrația 1. Probleme, mulți pot avea probleme în tot ce înseamnă zona capului. De la cap, dinți, nas, limbă, tot, urechi, nu știu, tot ce înseamnă zona capului, mare atenție, tensiuni, mai ales omul cu destin 1, tensiuni, dureri de cap, chiar insomnii, ai nevoie și de pauză, că de-aia zic nu te mai grăbi, echilibru între acțiunea propriu-zisă, dar și relaxare. Păi tu din 10 ore doar, ce vrei să faci? Doar grabă și acțiune? Nu, păi din alea 10, uite, poate 2 ore, ai timp pentru tine și te relaxezi. Vorba mea, a? Vorba ta. Sigur că astea, masaj la cap poate să fie ceva. Ok. Adică o relaxare psihică. Da? Mentală, mai uită-te și la ce-ți dorești. Nu doar învață. Păi dar nu că tu îți dorești acțiunea. Nu e vorba la unul să uite la ce își dorește. Să se uite în el, în relaxarea din el. Că el oricum își dorește acțiunea, că de-aia e unul. Dar și relaxare. Poate să facă și anumite exerciții fizice, dar nu dure. Ceva mai blând, mai liniștit. Mare atenție la tot ce înseamnă cap, inimă, tensiune arterială. În cazul lui 1. Deci e clar cum vine succesul pentru tine, omul cu destin 1? Cred că da. Acțiune, du-ți ideile la bun sfârșit, începe-o, nu fi pasiv, da? Nu te izola, treci la treabă, dar totul gândit și acceptă situațiile care te vor duce într-o poziție de conducere, neapărat. Și a venit succesul. Cel mai simplu de înțeles. Nu trebuie să le complicăm. Cifra destin 2. Vezi? Dacă unul era
cel ce acționează, pionierul, 2, diplomatul. De aceea, știi cum e? Dacă tu ești 2, dar anul e vibrația 1, tu trebuie să aduci diplomația, să aduci echilibru, să aduci, să legi lucrurile, oamenii, organizațiile, ce-o fi 2, da, dar tu să fii șeful 1. Nu mai merge să fii mâna dreaptă anul ăsta. Știi? 2, bă, eu o să fiu și mâna dreaptă, cuiva e bine, să intervin doar atunci. Nu, trebuie să fie propria ta inițiativă, propria ta idee în așa ceva. Chiar dacă tu ești cel care aduci acest echilibru de legătură. Trebuie să fii, adică mai scurt, ieși în față. Nu mai sta ascuns. Simplu, cred eu. Adică nu trebuie să aștepți de la altcineva să facă pentru tine. Fă-o tu. Că dai 2 și 1. S-au întrunit condițiile ca acum să poți să hrănești toată pozitivitatea ta. Să dai tot ce e mai bun de tine. Ce? Da. Ăla care aduce împăciuirea, ăla care aduce armonia, face legătura, ce s-a rupt, s-a lipit cu superglul, nu știu. Legătură. Legătură între două lumi care să aibă un scop mult mai mare, adică comun, dar în beneficiu tuturor cumva. Scopul alea trebuie să fie prin diplomație, să mediezi lucrurile, să aduci împăciuire ca destin 2, să legi, să relegi 2, să înțelegi pe ceilalți și să le spui că va fi bine, dar totul în funcție de 1. Nu aștepta să vină din partea altuia, nu aștepta să spună altul, bă, tu știi că tu ar trebui să faci aia? Nu! Asta spune Anu, tu din tine trebuie să o faci. Ieși în față. Asta înseamnă, totodată, că ar trebui să te ferești ca de naiba de nehotărâre. Că 2 așa poate să fie, mai ales și în unul ăsta. Să o fac așa, aș face-o, dar nu... Vezi, nehotărâre. Defecte de 2. Dar în raport de 1, că nu orice defect acolo. Deci nehotărârea și frica, că nu știu, de a deranja. Că el poate să zică, nu vreau, domnule, eu să deranjez. Bă, du-te, bă, ieși în față. 1. Și asta îți va aduce succes. Ca destin 2. Deci pentru toți cu destin 2. Sau, că știi cum e, poate să dea 2 sau 11 acel al doilea număr, ca și destin. Da? Deci chit că ție ți-a dat 11 după tot calculul pe care l-am explicat noi, nu contează, dur în mintea ta mai departe 1 cu 1, 2, deși tu ești acolo, chiar dacă ai și nivelul de 2 de 1, care înseamnă și multe alte lucruri, la iluminare, în raport de alte lucruri. Trebuie să devii un exemplu de cauză-efect în 11. Apropo, mare atenție pe ăștia care sunt interior 26 cu destin 11. Așa. N-am înțeles. Am spus mare atenție pe oamenii care sunt născuți în ziua 26 și au destin 11. Ok. Mare atenție la modul că există posibilitatea ca ei să fie în postul ăla suprem. Poziția aia Da. X. Da. Exactă. Condițiile arată că acele... E o mare probabilitate ca aceștia exact. să aibă o poziție înaltă prin care să medieze niște, nu știu ce, Mari, lucruri mari. 26 a 11, pe astea sunt lucruri mari. La nivel planetar poate, sau la nivel de organizații mari, la nivel de țări, nu știu. Deci, tu cu destinul 2, tot ceea ce trebuie să faci și vrei să faci, nu-l faci singur neapărat. Într-un parteneriat cu cineva, dar tu să-l conduci. Tu să aduci mai mult ideile alea. Viziunea prin care tu cu acel X cineva, adică acel parteneriat, ajungi în succes. Și o să-ți iasă de la sine putere. Mare atenție, probleme. În afară că am spus la 1 pentru toată lumea, pentru 2 în mai aparte. Probleme digestive și hormonale. De ce? Stresul emoțional, din cauza lui, adică. Ai nevoie de odihnă și să eviți supra-solicitare emoțională. Nu contează de unde vine. N-are nicio importanță. Mare atenție în zonele stomac, glande și sistem limfatic. Da? Mare atenție. Deci, automat că tu, 2 la ce am spus, trebuie să ajungi într-un echilibru emoțional, garantat. Și nici nu să nu iei stări succesive, emoționale asupra ta. Rapid.
De un exemplu. Orice exemplu. Acum ești într-un scenariu și te-ai încărcat cu niște stări emoționale neprielnice ție, nu stai să le analizezi, nu stai să te echilibrezi, mergi mai departe, în următoarea cameră, ai deschis ușa, în următoarea cameră ați oameni cu alte stări emoționale și toate se aruncă asupra ta, le iei și pe alea, apoi altă cameră. Nu. De-aia spun. Ai nevoie de un echilibru emoțional, ai nevoie să accepti niște lucruri în anul ăsta și să vezi că tu ai toată capacitatea să reușești și să o faci. Destin 2. Deci cred că e clar, zic eu, tot ce înseamnă omul cu Destin 2 într-un raport. Sigur că puteți fi mult mai complex, dar te ajuns să înțeleagă ce e de făcut și la ce să ai grijă. În afară de ce va urma și după acestea, la ce vom explica. Bun. Omul Destin 3 sau celor care v-a dat calculul 12. 1 cu 2, primul nivel al destinului este 3, garantat. Știi cum e? 3-ul este un om al distracțiilor. Clar. Dar anul 1 spune 3 cu 1, 4, vezi? O muncă creativă. Că acolo oricum te vei distra. Cam așa. O disciplină anul ăsta creativă, o muncă creativă. Să nu risipești energia ta în proiecte fără scop. Clar. Fără un scop definit. Doar că vrei tu să o faci. Doar că vrei tu să mai faci ceva. Adică să nu aibă un beneficiu real. Da, doar că vrei tu să mai faci ceva, hai să o începi și pe aia. Dar după aia nu o să o duci la bun sfârșit. Fă strategia, vezi obiectivul, vezi de la A la B ce reprezintă scenariul A de la A la B, puneți claritatea, aduci disciplină și o muncă creativă în acel ceva. Și așa vei avea succes. În tot ceea ce faci ca 3, imaginea publică, ca networking, știi cum am spune noi, imaginea publică și comunicarea te vor ajuta 100%. Deci e clar ce e de făcut. În viață, în anul ăsta, tu ca Destin 3, tu nu trebuie să ai blocaje de exprimare. Tu trebuie să te exprimi, neapărat. Liber, așa. 3, exprimarea liberă. Dacă nu o faci, poți ajunge în anul 2026 să ai probleme la tot ce înseamnă cu asta. Vezi? Gât, laringe, faringe, Ok. tiroidă. Poate unii rămân așa fără voce. Că asta înseamnă comunicare. Dacă ajungi într-un astfel de scenariu, va trebui să te supui la niște acțiuni creative, de la artă la scris, dans. Poți să ajungi într-o 3 respirație conștientă cu tine ca să accepti niște lucruri, dar acestea. Și mare atenție și la sistem respirator. Deci este clar, spun eu, pentru omul cu Destin 3. Destin 4. 4, știi cum este? Un 4 are tendința să cunoască exact cadrul de manifestare și să-l și controleze prin propriile reguli, legi. Anul spune 4, 1, 5 totodată. Acționează, dar fără să dorești neapărat să controlezi tu tot. Haosul ăla, dacă vrei așa. Eliberează-te de metodele învechite și tinzi către un nou început al tău. Greu pentru 4. Pentru mulți va fi greu, dar cei care sunt în calități nu va fi greu. Se vor simți, vor intra cumva într-un disconfort, evident, ca la orice început, dar nu va fi dificil. Dar da, oamenii care sunt blocați cu totul în confortul lor personal, oamenii care sunt blocați în activitățile mecanice ale structurii respective în care, nu știu, își manifestă potențialul într-un domeniu și vor rămâne acolo și nu vor să încerce noul,
pentru ei va fi foarte greu și vor avea multe pierderi. Până la probleme de sănătate chiar. Corpul fizic. Oamenii care înțeleg că e nevoie să accept noul, necunoscutul, să fac ceva cu totul nou, ceva care mă scoate din confort, ceva care îmi schimbă și cadrul de manifestare, ceva sub o nouă formă a mea de a fi, vor avea foarte mult de câștigat ca și 4. Automat că la ce am spus trebuie să te adaptezi ca 4. N-ai cum altfel. Te duci într-un cadru nou. Trebuie să te adaptezi și să vezi adaptarea asta ceva benefic. Nu, ce să fac acum, trebuie să mă adaptez. Adică nu te duci cu rigiditate. Că Da. ți-o preia tot corpul. Exact, după. te duci cu bucurie. Cu dorința că trebuie ceva nou și vrei să fii ceva nou. Tu, mai evoluat în tine. Adică tendințe spre rigiditate, tensiune musculară și dureri lombare. Mare atenție. Imperios necesar pentru 4. Sport. Exerciții fizice. Stretching, de exemplu. Și lucruri cu pământul. Contact cu pământul, 4. Coloana vertebrală, articulații și sistem osos. Mare atenție la toate astea. 5. Explorator, călător. Și aici e foarte important. Uite, una este să fii liber, una e să fugi de responsabilități, una e să fugi de ceva care te-ar scoate din confort. Tu du-te către, fii liber, ca și 5, dar totul rest 6, 5 cu 1, 6, responsabil. Nu fugi de lucruri. Las că o lasă pe spatele altuia. Poate și ăla o lasă pe spatele. Lucruri și nu doar, și de situații. Lucruri, scenarii, situații, oameni. Orice. Până la oameni sau orice. Deci nu fugi. Deci să nu faci confuzii între libertate și fugă, practic. Schimbări, a fi altfel, da, dar calculată, responsabil și nu să impulsivitate în ele. Mare atenție la tot ce înseamnă o decizie bruscă, tu ca destin 5, mare atenție, și să te ferești de relații instabile. Îți vor aduce haos în viață. Și ai grijă în ce riști tu financiar anul ăsta. În raport de sănătate, mare atenție la tot ce înseamnă stresul, insomniile, tulburări digestive sau hepatice. Deci, mișcare, stat în natură, detoxifiere, mai ales dacă încă consumi anumite substanțe psihodelice, psihotrope, de la droguri, știu eu, la orice, ai nevoie de asta, și să fii foarte atent și la sănătatea corpului. Mare atenție la ficat, sistem nervos, stomac, pe scurt, ca destin 5. Cred că este foarte clar și aici. De acord? Destinul 6. Cel ce aduce echilibru și vindecarea, uite. 6 cu 1, 6. Omul destin 6 trebuie să aibă foarte mare atenție la tot ce înseamnă dorința aia excesivă de grijă față de alții. Că va uita de el garantat în anul ăsta. La cloșcă. Da. Deci să arăți grija, protecția ta celorlalți și să o ai față de ceilalți, dar nu uita de tine. Deci nu duce în exces. Asta e tema pentru anul lui? Din start, cu asta încep. Deci echilibru între responsabilitate și iubire de sine, uite așa. Asta se cere 6 anul ăsta, mai bine spus. Dacă până acum nu te-ai pus pe primul loc, tu cu destin 6, anul 2026 spune 1. Da, e momentul. Să fii și tu pe primul loc, să tinzi către vocația ta, să faci o meserie, de exemplu, unde te vezi a fi acolo și care te face să zâmbești. Că altfel o să ai numai de suferit de fapt. Îmi permiți o întrebare? Te rog. Din ce spui tu, reiese că fiecare vibrație e necesar ca oamenii aceștia să facă ce le place și lucruri care sunt vocaționale? Hai să vedem și de ce. 2026, da? da, clar. Bun, și în piața, stai un pic,
o meserie normală, cum ar fi, nu știu, un om care lucrează într-o uzină. Da, destin 4, de exemplu. Bun, da, în administrația publică, nu știu. Ideea este, poate să devină vocație acea meserie? Păi dacă el se simte acolo bine, îi place ceea ce face, se simte el cu el acolo. Deci, poate deveni vocație în raportul lui direct, cum privește ceea ce face, ci nu ca imagine socială despre ce înseamnă să ai un post vocațional și nu. Exact. Că Mulțumesc. vezi tu cum e? Când vorbim despre vocații, noi vorbim despre 6. Anul 2026 se termină în 6. E cât de important e vocația asta, știi? Dar vocația aia, una e vocația cu totul și de ce îi spunem vocație? Bă, mă simt așa plăcut să o fac. Mă simt așa de bine că o fac. Încep să mă cunosc pe mine în bucuria vieții de a trăi, doar că eu fac zi de zi treaba aia. Eu când m-am trezit, eu nu știu cum să fac mai repede să ajung acolo. De ce? Că mă simt eu, domne, și îmi place. Uite așa. Finețe, cum ar Da. spune în... Și știi cum Ok. e? Fiecare cifră are calitățile ei, are dorințele ei, fricile ei, intențiile ei, năravurile ei și ce o să-i placă unei cifre, lui aia altă nici nu vrea să audă de ea. Dar aia e pentru acea cifră. Corect. Știi? Un 4 poate să fie contabil. Știi? Dar un 9 nu. Dar un 9 nu. Da? Vezi mecanica? Nu, am văzut episoadele până acum. Da. Deci, da, dacă aia e pentru el, aia îi place lui 4 cu cifrele, cu alea, să calculeze, să nu știu ce. Da. Zic și eu așa. Înțeleg. Tot aici, că nu am terminat. Mare atenție, deci tensiune emoțională. Deci trebuie să ajungi la un echilibru emoțional 6, că 6 e un 2 la un alt nivel oricum. Mare atenție la tot ce înseamnă probleme cu inima, stomac și gât, tiroid la fel. Sexualitatea e foarte importantă pentru tine și în anul ăsta și în orice an. Pentru toată lumea. Dar mai ales pentru 6. Pentru că 6-le ca și cifră demonstrabil, statistică, oamenii cu 6, că interior mai ales, dar și către destin, vor tinde și acolo, vor avea mereu mai multe necesități sexuale decât ceilalți. Dacă sunt în calități măcar. Să nu fugă de asta. Știi? De aceea e foarte important. Și cu cât va avea acest aspect al vieții echilibrat sub o formă sau alta, îi va merge foarte bine și în, că tot spuneam de 6. 6 e vocația, dar ca și profesie. 6. Va merge din ce în ce mai bine acolo. Și dacă tinzi către aceste probleme, artă, relaxare, hrană echilibrată și să stai în familia ta armonioasă. Care o fie ea, tu știi. Deci, inimă, stomac, gât, aceste 3 zone, mare atenție. Lucruri, scenarii sensibile. Bine așa spus. 7. 1. 7, 1, 8. Aha, asta spune... Am înțeles că îți place izolarea. Am înțeles că îți place introspecția, dar nu te însingura prea mult. Din start pentru omul cu destin 7. Tu 7 vrei introspecția, dar unul spune, băi, gata, acum transformă în acțiune, tinzi către o putere prin acea introspecție și înțelegere profundă, acționează cu ea în ceva și scoate o putere mai înaltă de tine, arată lumii. Știi? De-aia spun, nu te mai izola. Claritatea foarte necesară pentru tine destin 7, clar, dar latura aia spirituală trebuie cumva aplicată. Nu doar gândit așa în tine. Cred eu că nu știu ce. Aici e ideea. Chiar dacă mulți oameni în 2026 vor spune, Doamne, parcă nu-l înțeleg pe omul ăsta. Asta nu înseamnă că trebuie să te închizi în tine. Tu dă tot potențialul, silința și exprimă capacitățile, talentele tale și modul tău de a fi. Că odată, cât de curând, cumva să va înțelege. Și de acolo va veni și câștigul. 8. Omul cu destin 7, vezi tu, automat că va fi un pic mai greu anul ăsta.
Pentru că modul de acțiune în lume câteodată nu-l definește. Exact aia trebuie să facă. Practic el ar trebui din introvertit să ajungă extrovertit? Da. Prin modul de acțiune, da. Corect. E Mai greu. E greu, măi, Andrei. Dai pentru el și trebuie să o facă. Dar știi de ce? Că tu, ca să poți fi introvertit, tu ai trăit atâția ani în sistemul ăsta de introvertit. Nasol. Că anul trecut ți-a spus să te transformi. Să lași vechiul în spate. Să finalizezi ce trebuie de finalizat și pregătește-te în această transformare, că e 2026 un nou început al tău de a fi. Am căpătat înțelepciunea prin introspecții, singurătate, înțelegerea naturii, știu sau ce faci tu 7, în domeniul ăla care o fi, acum ești, acționează și ieși în față. Că asta e succes. Că dacă nu o să ai cine știe ce succes. Vezi cum e? Da. Posibile tulburări de somn, probleme, deci tulburări de somn, anxietate, sistem imunitar. Meditația, postul, mersul pe jos și conectarea cu natura te va ajuta de fiecare dată pe tine, ca 7. Sistemul nervos, somn și mari probleme cu ochii. Pentru oamenii cu destin 7. Cred că e logic aici. Destinul 8. Interesant aici. Da. Vezi tu, având în vedere că e și particularitatea 8 din 26, automat că omul ăsta va dori să acționeze prin el ca putere sau să dețină o putere prin modul lui de acțiune, dacă vrei așa. Dar trebuie să aibă grijă la tot ce înseamnă exces de control, oboseală, rigiditate, doar că vrea succesul. Sau să atingă puterea. Nu știu care, nu contează. Deci mereu aici un echilibru. Nu te supra-solicita, nu deveni rigid, foarte atent la asta, și mare atenție la tot ce înseamnă a controla tu tot. Succesul, știi cum e? Dom'le, vreau succesul, da, dar trebuie să ajungi într-un echilibru de putere și spiritualitate. Putere în lume. Echilibru între putere și spiritualitate, cred că e cel mai simplu de înțeles pentru toți. Sau compasiune. O și oferi, Ok. mai bine spus. Și cred că în primul rând să-ți oferi și ție. Păi tu ți oferi, că de-aia te duci către putere. Că e modul tău de a fi. Păi da, dacă te duci în exterior, tu nu-ți dai putere ego-ului Nu. și nu ție. 8 ți-am spus din start că 8 înseamnă 2 scenarii. Ori puterea din tine, 2 la a 3-a, ori că vei căpăta o putere în afara ta. Ok. Pentru el, pentru unii va fi prima variantă. Și vor tinde către o latură spirituală. Aici vor ajunge în echilibru la între putere și spiritualitate. Dar cei care se duc către puterea exterioară, sistemul financiar, bani, belșug în raportul ăsta, uite, vezi, putere, dar să le dai și altora, cum spuneam, echilibrul ăsta. De-aia, vezi, sunt 2 manifestări diferite. Și 7 le are 2 și fiecare cifră, probabil. Dar la o trebuia să explic așa. Că unii o să-i vezi către așa, latura asta, ceilalți către cealaltă latură. Că Da, va și o veni... să zici, bă, dar tot 8 e. Păi da, dar uite de ce. Exact. Tot 8 este, dar unul scoate puterea din el. Altul vrea puterea din afara lui. El ajunge să împlinească ceva din el, că e puterea. Altul poate să tindă doar către o poziție socială, ca putere. Nu contează. Dar asta nu înseamnă că trebuie să devii un tiran acolo, să calci pe cadavre pentru putere, nu înseamnă că trebuie să devii hapsân, nu contează să iei în picioare tot, doar pentru propriul tău succes. Și când ajungi acolo să aduci 8 injustiții, ceva ce nu-i drept, doar pentru interesul tău și o șpagă pe care o primești. Posibilă, da. Destin 8. Mare atenție la 8 cu 1, 9. Uite, universul ți le aduce dacă nu forțezi lucrurile. Ce simplu. Nu forța tu lucrurile. Adică lasă-le nu să fie în deplinul controlului, să fii tu în controlul lor. Nu? Dar nici să nu le forțezi. Doamne, vreau acum, nu știu cum să mai fac, pe care să A, manipulez. să le urgentezi. Da, să forțezi. Lasă, fii în flow universului. Tu doar mergi bine pe cale în ce am vorbit și vin el. Adică să primești când meriți. Corect. Și când îndeplinești condițiile, nu doar să vrei tu mai mult și să le forțezi. Cum să fac, să manipulez? Uite, dacă stau și merg așa, primesc banii ăia săptămâna viitoare. Bă, dar dacă îl manipulez eu pe ăsta, nu-i primi mâine. Zic și eu așa, știi? Știu că tu mai zici și tu așa, dar 8 cu 1, 9.
lasă universul să-ți dea exact când îndeplinești condițiile și atunci îți va merge cel mai bine în anul 2026. Ca și 8. Poate să aibă probleme cu tensiune, inimă, stres, cronic. Ai nevoie și de timp liber, odihnă, activități care nu implică competiție neapărat, doar pentru tine în tine, da? O activitate care vrei tu și sport, te ajută și sportul. Deci circulație, coloană, inimă, mare atenție și la astea. Și evident, destinul 9, vizionarul, cel ce aduce sens și idealism. Uite, vezi că tot spuneam 2025 9, acum 9, 1 cu 9, 10, aha, vrei să ai succes și îl vei avea garantat dacă tu nu te legi cu totul de trecut, dacă n-ai lăsat vechiul, nu te-ai transformat, n-ai finalizat lucrurile și nu te reînnoiești acum sub o nouă formă nouă de a fi, de a trăi, de a acționa, de a gândi, de a-ți face obiective în viață pe un termen mediu, scurt, mediu sau lung, nasol, vei avea foarte mult de pierdut. Foarte mult te va ajuta intuiția în acest an, pe tine destin nou și chiar trebuie să ții cont de acea intuiție. Nu trebuie neapărat, și inspirația, intuiția și inspirația, nu trebuie neapărat când și dai să aștepți neapărat ceva în schimb. Fă așa dezinteresat, doar din modul că oferi iubire universală, cumva. Pentru noi începuturi, pentru celălalt, dacă vrei. Adică marele beneficiu e că ai dat, nu că ai și primit. Exact. Și asta pe tine nu ar trebui să te împlinească. Dacă nu, nasol. Ești pe cealaltă barieră. Nu că îmi place cum zici. Păi dacă nu, vezi că e nasol. Păi dacă te duci pe cealaltă barieră, da. Și acolo 9 cu 1, 10, 1, tu începi, da, nu ai câștig succes 1. Vei pierde. Tot 1, da? Cealaltă extrem. Trebuie să ai foarte mare atenție la tot ce înseamnă acele emoții în care tu te scufunzi, care te pot obosi cu totul pe tine în acțiuni. Știi? Mare atenție la asta și să nu te pierzi în idealism. Oferă compasiune, oferă altruism, dar nu uita că și tu ești om. Și tu obosești, și tu ești afectat. Nu ești un Hristos acum. Ceva de genul. Epuizare mentală, dureri de cap, sensibilitate digestivă, mare atenție la acestea. Artă, sănătate, artă, mulțumesc, aer, curățenie interioară, dar și exterioară în funcție de mediu unde te afli, că nu înseamnă mediu. Meditație, retragere în natură, te pot ajuta, dar vezi să nu stai pe acolo, te ia somnul pe acolo. Adică totul cu limită. Cap, stomac, sistem nervos. Mare atenție la acestea. Vezi tu? Noi acum am vorbit în mici cuvinte despre destin și toate cele 9 particularități în funcție de anul 2021, ca să știm către cum să facem noi un lucru pe care ne-l dorim sub vibrațiile acestea în 2026, ca să avem succes, să nu ne mai punem singuri piedici. Și pentru că emisiunile în care vorbeam despre compatibilități între aceste cifre au fost foarte vizualizate. Așa, ne completăm. Și au fost solicitate informații din ce în ce mai multe despre. Ar fi util să-mi spui un pic și despre punțile acestea în raport cu 2026, adică punțile, mă refer la diferența dintre cifre, da? Distanță, diferență, cum se spune? E același lucru. Ok, diferența dintre două cifre reprezintă o punte și vreau să știu cum este influențată acea punte de legătură între aceste persoane în raportul anului 2026. Sigur că da. Evident că în orice an am vorbit sunt aceleași punți, dar subtilitatea anului în cauză, respectiv al nostru 2026, vibrație 1, va aduce acea subtilitate aduce niște aspecte care vor tinde mai mult în rezonanța punții dintre acei doi X factori.
Dacă până acum emisiunea a fost interesantă, vă promit că de acum devine mult mai interesantă, așa că, Andrei, începem să vorbim despre punți și am niște întrebări și niște scenarii să-ți dau, nici tu nu te aștepți la ele, însă eu aștept să beneficiez de toată cunoașterea ta. Sigur că da, de toate e imposibil, dar să beneficiezi de cunoașterea clară în raportul întrebărilor pe care mi le vei pune. Sigur. Și da, o să vorbim despre punțile acelea de legătură din episodul... Din episodul. 8, dacă ne amintim bine. La începutul episodului 8, într-adevăr, am vorbit despre punțile acestea. Da, de care am vorbit și să aducem o înțelegere a acestora în tot ceea ce înseamnă anul 2026. De ce? Păi noi deja am înțeles că în acest an multe familii se vor despărți. Hai să înțelegem ce ar trebui să facem noi în funcție de orice scenariu al unei familii, plecând de la 0 la 9, în funcție de anul 2026. Pentru cei care nu înțelegeți despre ce punți practic sau ce condiție trebuie îndeplinită ca doi oameni să rămână împreună, este recomandabil să vizualizați imperios necesar episodul 8 pentru a înțelege raportul punților. Mult mai recomandabil este să vizualizați toate episoadele pe care Mădălin și cu mine, eu și Mădălin, le-am pregătit și executat pentru voi, să aveți o mai mare înțelegere a tot ceea ce noi o să discutăm și de acum încolo. Tu observi că preiei de la mine stil de moderare și observi că eu preiau de la tine anumite părți de numerologie? Este normal. Asta înseamnă că atunci când două câmpuri electromagnetice, aurele, se întâlnesc, rezonează, preia unul de la altul, dar preia ceva calitativ, care să-i aducă un plus valoare. E foarte normal să fie așa. Mi-a plăcut foarte mult intervenția ta. Imediat ai preluat, ai captat atenția prin postură la cameră direct, ai transmis mesajul. Mi-a plăcut. E normal, pentru că știu ce energie am pus acolo și știu că am făcut-o pentru oameni și știu cât de important este pentru înțelegerea lor cât mai complexă, dacă vrei, sau și mai clară și simplă asupra fenomenului pe care îl începem, cel puțin acesta. Și hai să vedem. Dacă vorbim despre o punte 0, da? Asta ce înseamnă? Totul și nimic. Ori vrem amândoi, ori nu vrem niciunul. Dar în oricare extremă, anul 2026, care e vibrația 1, ce spune? Să vrem amândoi o idee nouă. Ar fi rentabil să vrem amândoi o înnoire a noastră, ca și cuplu cu totul, să vrem amândoi niște acțiuni de tip nou, să vrem amândoi un obiectiv nou. Vezi ideea? E 0, da, ceva nou. Nu putem să mai stăm în vechi. Că în vechi voiam ceva, nu eram de acord cu ceva împreună, dar din vechi. Acum în nou să vrem amândoi lucruri noi calitative și să nu vrem amândoi lucruri noi destructive. Care are rezonanță cu 2026, cel puțin la ce am explicat noi până acum. Deci, recomandabil. Începeți ceva nou. Și fiți amândoi de acord cu aia, evident. Un obiectiv nou. Faceți-vă un plan nou. Duceți-vă într-un loc nou în care n-ați mai fost până acum. Să împuterniciți și mai mult legătura și puntea voastră. Dar dacă deja există, să presupunem că există tensiuni la nivelul cuplului care are o punte de 0 și unul dintre, nespunând, dar gândind, a luat în calcul posibilitatea să plece de acolo. Ce se întâmplă? Cum influențează 1 din 2026 gândul acelei persoane? 1 înseamnă gând. Înseamnă că se va întâmpla. 2. Wow!
Nu, gândul, acțiunea gândului. Unu. Ok. Dar, de ce au ajuns ei aici? Adică noi trebuie să vedem mereu rădăcina problemei. Asta înseamnă că mă reîntorc la acestui episod în care îmi spuneai cât de mult vor conta întrebările? Evident. Dar, totodată, noi trebuie să vedem rădăcina fundamentală. Păi dacă eu sunt de acord și tu nu ești de acord, într-un cuplu, înseamnă că cineva evoluează, cineva nu. Înseamnă că cineva a dorit transformarea din 2025, a finalizat ceva, l-a lăsat în spate pentru a se renoi la un nou a fi a lui, iar celălalt poate nu. Asta la un nivel. Dacă ne raportăm doar la lucruri din punct de vedere materiale, domnule, eu vreau o casă nouă, tu nu vrei. Eu vreau să mergem până în Focșani, tu vrei în Brăila, nu știu, zic și eu. Astea să trec rapid. Mă înțelegi? Că în 2026 vine un nou început și să vedem, de exemplu, cel care n-a vrut, cât de important era acel nou început pentru cel care a vrut. Ok. Și cumva se reglează mult mai rapid. Dacă te duci către latura asta, tendința către spiritualitate, evoluția ta ca individ, unul da, unul nu, cam nasol acolo. Pentru că unul spune, e momentul să încep ceva nou, e momentul să nu mă blochez, e momentul să acționez și s-ar putea să întâmple. Ok, eu cred că știu răspunsul la următoarea întrebare, însă vreau să-l primesc de la tine. Crezi că acel gând există posibilitatea să pornească din cel care a investit în interiorul său și a avut timp să pună întrebări despre el și nu despre partenerul lui? De acolo pleacă mereu. Pentru că cel care evoluează este mult mai puternic și dacă e mult mai puternic, înseamnă că are și puterea să decidă și să acționeze unul. Dar poate exista și o anomalie în cazul în care cel care nu se poate alinea evoluției unuia dintre ei să înceapă să pună presiune el prin astfel de întrebări? El a pus presiune și până la astfel de întrebări. Păi altfel cum au ajuns ei într-un dezacord? Bine, nu neapărat o tensiune voită, ci pur și simplu o incapacitate sau că nu s-au întrunit toate condițiile necesare să fie și el în pas cu celălalt partener. Nu contează că e voită, nevoită, conștientă, inconștientă, cu știința lui să fără de ea. Contează că e. Deci da. Așa că, automat că cel care nu va tinde către acea dorință, înțelegerea celuilalt de evoluții și necesitatea lui, automat că el va aduce situații, scenarii, fenomene, gânduri, idei care să-l facă pe celălalt să se întoarcă la vechiul lui. Ca să rezonăm din nou. Că dacă eu sunt ăla care nu m-am înnoit și tu te înnoiești, noi ca să înțelegem, ori ajung eu la tine și mă înnoiesc și eu, ori te aduc pe tine la nivelul meu de vechi. Dar dacă eu sunt în vechi, îmi va fi mult mai ușor să tind să te aduc pe tine la nivelul meu de a fi vechi din nou. Logic, nu? Cam așa. Bun. Asta este în raportul de punte 0? Da. Bun. Când avem puntea 1 și uite, exact și anul 1, vibrație 1 a anului 2026, împuternicești de 2 ori podul ăla. Adică tot ce înseamnă a ne da idei unul altuia, a ne face scopuri comune, a ne spune gândurile unul altuia, nevoile unul altuia, să aplicăm o voință în ceva anume, să ne facem un nou obiectiv, să avem o claritate, curaj, îndrăzneală în situațiile de timp nou împreună, ne vor împuternici dublu de anul ăsta. Dacă nu se mai întâmplă aceste scenarii, ne va despărți de 2 ori mai repede. Deci e un amplificator. 1-1. Dublul lui 1. De 2 ori mai repede 1. Deci, mare atenție la tot ce înseamnă această punte. Andrei, dar așa cum ai povestit la începutul emisiunii, spuneai că din punct de vedere numerologic se vor despărți mulți. Da. Și eu îți dau un scenariu de familie în care sunt implicați și copii. Da. Ce se întâmplă acolo într-o relație punte 1
când sunt și copii la mijloc? În orice punte am luat, nu contează puntea în esență, pentru că acolo va conta doar decizia în raportul vibrației, de fapt, 1 a anului. Copiii vor avea de suferit, automat, ca în orice scenariu. Dar omul care simte în el că ceva îl blochează, ceva îl împiedică, simte nevoia că neapărat trebuie să facă ceva, dar nu poate să-l facă în scenariul respectiv care a fost sau încă este de o perioadă mai lungă de timp, ce crezi că va face? Se va înnoi. Dar și copiii, și pe copii își va da silința, va încerca să îi înnoiască în adaptarea alegerii 1 pe care el 1 a avut-o. Bun, de aici rezultă faptul că pe un termen foarte scurt, din ce înțeleg eu, copiii pot fi afectați pe un termen foarte scurt, dar pe un termen mediu și lung, copiii vor beneficia din abundență de schimbarea lui 1. Nu neapărat. Pe o perioadă scurtă, uite, un punct. Da, Deci atât de profund, într-un punct, îi va durea foarte profund. ok, Că de-aia e 2026, ce fripare. bun, Pe un termen lung, îi va aștepta să se adapteze la o nouă formă a lor de a fi, 1. Dar tot dureros va fi. ok. Da. Din nefericire. Să subliniez asta. Dar știi cum se spune? Noi suntem aici să experimentăm. Să trecem prin scenarii din care învățăm anumite lecții, luăm anumite experiențe care cu ele rămânem, în structură rămânem, evident. Chiar dacă sunt plăcute, ori mai puțin plăcute. Putea să fie și altfel? Da. Dar nu s-au îndeplinit condițiile necesare. S-au îndeplinit aceste condiții pentru aceste scenarii. Adică. Am înțeles. Bun. Mai ai ceva de spus la puntea de 2? Păi nu, că am fost la 1. Bine. La puntea de 1. Nu. Ok. A fost foarte clar, cred eu. Puntea 2. Ce înseamnă? 2 și 1, vezi? 2. Comunicare, emoție, simțire, trăire, a împărtăși stările emoționale și dorințele. 2. Legături, apă, seară, lună, stele, Așa. îndoieli la un nivel. Toate astea ca și punte de 2 care ne țin împreună, va trebui să aducem un 1 în toate. Adică, Un început nou în toate? bravo. Sau, altfel spus, o idee nouă prin care noi să putem manifesta astea. Îți dau un exemplu. Ei 2 și-au împărtășit unul altuia sentimentele de afecțiune în scenarele A, B, C, D, E. Acum să creezi un cu totul nou în care n-a fost niciodată, să vadă cum își împărtășesc noile trăiri acolo ca să-i împuternicească. 2. Comunicăm, dar ce comunicăm? 1. Noi idei, noi scopuri comune, noi metode de iubire, noi metode de trăiri, ca să putem să ne împuternicim mult mai mult în acest an. Pentru că anul ăsta cere. Iar dacă noi nu comunicăm, nu ne arătăm emoțiile, nu ne împărtășim dorințele, 2, tot ce am spus până acum nu le mai repet, automat că podul ăla să rupe. Lucrurile se distramă. Nu mai sunt suficiente. Poate nici n-au fost. Dar acum cu totul, după transformarea anului în începutul nou, nu mai e cale de mers mai departe. Pentru că 2 cu 1 ne dă 3. Toate astea, tot ce am spus, în o iubire pură să le facem. Într-o dorință pură să le facem. Comunicare sinceră să fie. Că noi comunicăm, dar cum? 3, sincer. Plin de afecțiune, expresivitate, iubire, pace, dorință de fericire prin acea comunicare a unei noi idei. Și acel pod, cu cât îl reîmputernicești ca și structură, nu mai poate sparge nimic. Și cum e apa trece, pietrele rămân. Nu știu cum să zic. Da, înțeleg. Cam acolo.
4. patru? 3. Trei. Scuză-mă, 3. Greșesc eu odată, greșești și tu odată. Trebuie să ne completăm. E 1-1, fii atent. Sigur că Iar da. 1-1. Mereu 1, vezi? Cât de important e 1 în 2026. De la nivel subconștient vin scenariile să vedem 1. Podul 3. Forma noastră de iubire. 3 e o formă, e prima formă geometrică. Deci acea forma noastră de iubire 3 trebuie să o înnoim. 1. Să fie mai stabilă, o 3 cu 1, 4. Mai ordonată, mai disciplinată, dar tot acest aspect, 3, printr-o formă nouă de iubire creativă, în 1, scenarii noi în care n-am mai fost, în locuri noi unde 3 nu am experimentat, 3, în locuri 1 noi în care să ne putem cerceta iubirea în noi, cu noi și din noi în afara noastră. Că de-aia noi vorbim de o formă de iubire, formă de relații, formă de trăire, o fericire într-un scenariu 4, cadru nou, unde se aplică noi gânduri, idei, dorințe și este și o formă de curaj de acolo. Totul. Nu sunt? Nu e bine. 4. Stabilitatea. Ordinea. Disciplina. Te rog. Andrei, uite, am omis să te întreb ceva. Dacă oamenii sunt singuri, și e bine că ți-o spun acum că ai putea să revii ușor, dacă oamenii, spre exemplu, sunt singuri, iar în 2026 încep o nouă relație, schimbă cumva podurile de legătură ca începuturi? Și dacă da, spunem 2-3 cuvinte de la 0 până la 4. Păi dar nu, dar gândește-te așa. Că omul, cu oricare om, va avea un pod de legătură. Da, Tot ce spun eu aici se aplică pentru podul ăla. perfect. Deci de la sine putere, știi? Deci la 4, ordinea, stabilitatea, structura, o normă, legea, regula, Ce înseamnă legea? legea noastră a casei, 4. Bun. Vezi? Legea cadrului nostru, legea pe care noi o respectăm în cadrul nostru. Că e de familie, că e de organizație, nu contează. 4. Toate trebuie să ne aducă sau să le aducem în noi situații 1, unde 5, 4 cu 1 acceptăm noul. Acceptăm lucrurile altfel, diferite, necunoscutul, împuternicindu-ne pe noi ca podul 4 să fie mai puternic și să căpătăm o nouă formă de stabilitate, un nou scenariu de ordine, organizare și putere de cadru. Dar astea toate cu potențialul să nu ne fie frică să ieșim din 4, cadrul nostru vechi. Logic? Cam greu. Pentru orice pod poate să spun același lucru, crede-mă. Pentru că ei fiind în acel pod, exact alea vor fi grele, că de-aia e podul. Da, știi, eu când ți-am pus întrebarea cu noile cupluri în 2026, știi cum e? Una e să trăiești 30 de ani într-un pod, da? Într-o legătură, și să vină un 2026 peste tine care în unele cazuri amplifică, în unele hai să dăm drumul la treabă, să mai schimbi ceva sub forma de transformare după 30 de ani. În momentul în care intru, păi cumva e mai ușor. Că nu mai trebuie să restructurez ce am din spate. Eu vin pe un așternut așa zis, imaculat, alb, nou, cum vrei tu. Dar în momentul în care vin cu un bagaj foarte mare, n-ar trebui să stau să arunc de acolo, să le reorientez. Știi cum e? Eu dacă îmi fac acum cămară unde locuiesc și e goală, păi eu pun mai repede borcanele în cămara mea decât le pui tu în a ta, în care, spre exemplu, să presupunem că ai multe. Și cauciucuri de mașină și, mă rog, fiecare ce-și depozitează pe acolo. Nu știu eu exact. Păi ție trebuie să-ți iei o zi numai să faci curățenie acolo.
Corect. Să igienizezi? Mai ales pentru podul 4. Dar universul este într-o continuă transformare. Totul este în continuă mișcare, legea ritmului, ritmiciției. Așa. Deci totul se transformă, fie că vrem, fie că nu. Și atunci când noi, în situații de cuplu, de exemplu, dar și la nivel individual, nu acceptăm acea transformare, nu ne adaptăm, nu ne integrăm, pe scurt, de-aia nu mai poate universul. Ok. Deci, Înțeleg. că va apare acea suferință, că ei nu pot accepta noul, mai ales pentru 4, da? Ca structura aia. Că nu pot să accepte niște lucruri noi, necunoscute, nu schimbă forma lor de stabilitate în una mai trainică, poate. Să înțeleg Asta e. că din ce spui tu, că pe univers, da? Nu-l interesează modul prin care obții, ci îl interesează mai mult rezultatul. De fiecare dată. Că ești tu pus într-o situație de a reorganiza De a te lucruri. scoate din confort total, adică. Sunt- Aia e și ideea. Exact, asta voiam să zic. Cumva alea sunt lucrurile benefice pentru tine. Rămâi acolo. Exact. Trebuie să le depășești cu grație. Și să le devii una cu ele. Nu accepti, nu e nimic, vine și suferință. Le accepti, perfect. Suferința e pe moment, care se transformă în cea mai mare bucurie din momentul tău prezent. De-aia spun că de-aia nu mai poate universul, că nu este emoțional, el este mental. Simplu. Deci cum este? Când vine o factură să plătești, ea nu te întreabă, hei, și ce crezi că vrei să mă plătești? Ești pregătit să mă plătești? Tu mă plătești încă mai ai facilitățile acelui cadru, Serviciu, da. serviciu. Nu le mai ai. El plângea, nu se simțea bine și îl durea capul. De-aia nu mai poate factura de capul tău. Știi? Așa și universul. Ok. Brut. Da. Cere să fie plătită, o plătești, ești... Ai ea acele plătită. servicii în continuare. Exact. Nu le plătești, nu le mai ai. Da. Simplu. 5. Deci, libertate. A fi nonconformist. A face lucruri altfel, diferit, a străluci, a avea lângă mine cel care mi-aduce frumosul. Un bărbatul vede pe ea cea mai frumoasă. Ea strălucește. Ea îl vede pe el ingenios. Îl vede pe el total diferit și are un mod original de a face lucruri. Sexul. 5. 5 înseamnă și sexul. Toate vor o nouă formă sau un nou principiu de a-l manifesta. 1. Ele împreună dau 6. E ceva unde să ne aducă o armonie, un echilibru, o grijă mai înaltă unul față de celălalt în toate aspectele astea de 5. Idei noi sexuale, idei noi de a fi altfel, idei noi de a fi originali, idei noi de a străluci mai mult, ca acolo să ajungem noi comun într-un 6, echilibru, armonie, iubire mai amplă, sexualitate mai calitativă, 6, o imagine a noastră că e de iubire, de a fi sau de familie mult mai înaltă. Asta cere vibrația, dacă vrei să ne gândăm către ea. 7. 6, Păi n-a fost 6. 7. 7. Nu, a fost 5, ai dreptate. A fost 5 cu 1, 6. 6. Uite aici, vezi? Când vorbim de 6, din start vorbim că păi le-a legat dorința de familie. 6. Așa. Dorința de grijă, de armonie, Cămin, corect. cămin, echilibru, sexualitate, adică instinctele animalice. 6. Procreeri. Animalice, că poate nu vreau neapărat să procreeze. Păi animalele nu fac de plăcere. Da, dar noi suntem oameni, avem instincte, dar și alea cumva tot avem tendința să le gândim. Că altfel ne-am duce la o femeie, o luăm pe stradă și facem sex. Că animalul nu să gândești ea, să o curtez. Nu cum, n-ai văzut fazanii ăia pe unii ce sunt ritualurile lor? Nu.
Uite-te foarte clar în natură. Ăla este un mod de-a lor de a ajunge acolo, dar ele nu curtează, nu ajung la a curta. Instinctele animalice spun că noi ne satisfacem dorințele animalice și atât. Omul, având suflet, el va folosi și cuvinte pentru a te curta. E o chestie și o diferență. Uite-te la niște câini pe stradă. Așa, Știi? așa. Dar aici să cere un 1 în plus în an. Clar că noi idei de așa ceva, noi scopuri în aceste maniere de 6, noi obiective pe care să le atingem împreună ca familie, 6, ca iubire, într-un echilibru nou, dar toate 7 să ne aducă către o înțelegere mai profundă a familiei noastre și noi în ea. Că 6 cu 1, 7. Vezi? E o mecanică. Da, acum 7. 7. Tainele, introspecția, lucrurile misterioase care ne-au legat, Da, misterul în profunzime, lucruri mai ciudățele poate, spiritualitatea pe unii sau dorința de a tinde către ea. Toate doresc un nou obiectiv. Bun, până acum, de exemplu, noi ca familie am înțeles că în viață e foarte important să tindem către spiritualitate. Am înțeles asta. Acum hai să o punem și în practică. Okay. Să trecem la acțiunea ei. Să nu mai stăm în rezervă noi împreună, într-un spațiu oarecare, să ieșim în față din el și să acționăm acolo. Prin tot ce am înțeles noi cumva până acum. Și asta să ne aducă la o putere de familie care să fie vizibilă. 8. Deci, cam așa, în mici cuvinte. 8. Puterea, funcția, că funcția e putere, funcția statală sau orice tip de funcție, organizarea, ordinea, responsabilitatea, dorința de slavă, 8. Toate vor 1. Hai să aducem noi o idee în care să căpătăm o putere nouă. Să vezi ce puternici în podul dintre noi. Vezi? Hai să aducem un obiectiv nou pe baza căruia noi obținem o putere sau manifestăm puterea din noi altfel acum. Că e altceva. Și toate nouă să ne transforme pe noi. Acel nou obiectiv, idee, scop, gând, nu contează. Pentru că acea putere prin care acționăm, 1, va trebui să aducă o transformare la nivelul nostru de a fi. Și 9, transformarea, înnoirea, dorința de a ne scufunda în emoții profunde, dorința de a ne înțelege mult mai profund prin noi, unul cu altul, toate astea au nevoie de ceva nou neapărat acum. Pentru că 1 și 9, 10, 9 înseamnă înnoirea constantă, dar acum să fie ceva, 9 cu 1, 10. E un 1, dar prin 10. Ceva care poate în trecut ni se părea chiar nouă, bă, asta e prea de tot. Acum e momentul ei. Că de-aia e 10. Și să aducă la un nou început pentru noi, ca familie. Dacă până acum noi ne găseam pod nou, dar și imediat aveam nevoie să plecăm fiecare în lumea lui, latura lui, acum va trebui să ne găsim într-un aspect din nou cu totul și să și mai stăm câteodată. Deci ceva cu totul nou. Și uite așa vom putea împuternici aceste punți. Îți mulțumesc frumos că ai abordat și acest subiect, care clar a fost de interes și eu apreciez tare mult, mai ales când tu te aliniezi cu dorințele oamenilor și eu îți mulțumesc că am vorbit și despre asta. Mi-ar plăcea să știu, Andrei, de la tine, ce părere ai sau ce spune numerologia
despre copiii care se nasc în 2026. Da. Evident că va trebui să știm și data în care se nasc, Ok, Dar- ne raportăm doar la an. dar trebuia să cuvinte. subliniez asta, că e foarte importantă, Ok, dar având în vedere că oricum toți se vor naște în anul 2026, care ne dă 10, 1, aici vorbim despre copiii care vor aduce inițiativă în viață, acțiune, dorința de a fi cât mai activi, dorința de a iniția lucruri pentru ei și alții. Oameni cu un potențial de a aduce prin acțiunile lor puterea, adevărul, dreptatea 26-8 pentru ceilalți. Dar vezi tu? Numai că îi întâlnim în 2026, care are 10, 1, 6, 6, parte nevăzută. Asta trebuia cumva pe o tablă. Dar, oricum s-a subînțeles, acești copii au o putere de vindecare foarte înaltă. vindecare. Vindecare. Ei cu ei sau Ei cu vindecare? ei și ei cu alții. 1, structură de 2 și 6, adică vreau să zic. Deci vorbim despre oameni cu capacitatea de a înțelege puterea, de a o împărți exact, de a aduce lucruri echitabile în funcție de putere, familie, parteneriate și diplomația pe baza căruia puterea să va împărți corect. 2026, că tot m-ai întrebat. Bun, mulțumesc. Cu tot dragul. Pot prelua elemente din ce mi-ai spus tu cu privire la copiii născuți în 2026 și atunci când vorbim despre cei care se căsătoresc în 2026? Da, evident. Numai că, vezi tu, mulți chiar vor să se căsătorească în acest an. Ei sau părinților? Nu contează. Contează că cineva vrea și se întâmplă. Dar, numerologic, vibrația benefică... Vezi ce zice Andrei? Nu, vibrația benefică pentru o căsătorie armonioasă, echilibrată și de durată este 6. Ok. Orică e anul 6, orică e unul din ei va fi în an personal 6, o subtilitate neapărat de 6, că să facem luna a 6 în 2026 și ori o zi 6 sau ziua 6, luna 6, aia îți va aduce stabilitate. Că dacă ai făcut-o în luna a 7, garantat vă veți despărți, peste 90% din cazuri. Mă așteptam să nu zici, dar uite că ai zis. Păi da, e matematică. Că dacă tu nu te-ai dus într-o vibrație pentru familie, Și dacă se alinează, există vibrația lui 6 potențialul este benefic până la un nivel. Da, vezi tu? Doar dacă vorbim despre 2026, fără să ținem cont și de datele de naștere a celorlalți, nu o să spunem nimic cu precizie. ok. Dar având în vedere că 2026 cel puțin are finalul 6 și oamenii tind către calitățile lui 1, 6, 8 din an, vor avea șanse mai Mari. mari. Bun, dar având în vedere că noi am început discuția din acest episod cu privire la faptul că vor exista noi organizații care vor schimba, vor regla, Da. ce poți să-mi spui despre oamenii care, uite, acum fiind un an cu vibrație 1, da, domne, eu îmi fac firmă, mă apuc de treabă, până când să mai stau așa? Eu mă fac frizerul, am fost mecanic, ia că-mi fac eu firmă și mă fac frizer. Ce poți să-mi spui despre firmele, despre business-urile, despre proiectele care sunt înființate în 2026? Dacă acele firme, afaceri, hai să le spunem neapărat firme, afaceri, Afaceri. da, care au o strategie pe o perioadă lungă de timp, 1, 2, au ca bază și un raport de tehnologie în afacere, ceva nou, că una e să ai brutărie, da? Una e să ai un aparat care îți face pâine de acum 20 de ani. Una să ai un aparat din ziua de astăzi nou. Ok. Cine va aduce nou ăsta tehnologic în acea afacere, într-o strategie pe o perioadă lungă de timp, va avea curajul să acționeze cu ea
și să devină una cu ea, va avea succes din belșug. Fără să luăm în calcul date și alte scenarii. Sigur. Înțeles. Cei care se judecă în anul 2026. Știi cum spuneam, după faptă și răsplată? În anul ăsta, mai mult unii decât alții, că am spus, interior 26, ori vibrații 8, ori cel cu destin 8, ori o funcție ID 8, ăștia vor primi karmă instant anul ăsta. Și la un nivel mai subtil, apoi oamenii care au 8 în vibrația lor, cum ar fi 18-28, că și ăia nu-i 8 acolo, mai subtil, da, mai subtil. Automat că anul ăsta poți să intri la închisoare. De exemplu, uite, o să vezi mulți politicieni care vor fugi. Pur și simplu. Dacă ne raportăm la un individ, poate nu o să intre la închisoare. Dar dacă el trebuie neapărat să plătească nu știu ce, o va plăti anul ăsta. Că e vorba de o amendă, nu știu, amendă, că e vorba de o factură, că e vorba de orice e nevoie, anul ăsta e un nou început. Deci începutul ăsta trebuie să vină curat. A veni curat înseamnă să plătești scenariile acelea din trecutul tău, neplătit. Că vine karma și te atinge. Bă, nu mai merge așa. Dar nu este... A mers 8 ani, 9 ani, nu mai merge și acum. Dar nu este egal și cu a primi bonificație pentru o răsplată la ceva bun? Sigur că da. Adică dacă un 28 se judecă și el are dreptate în ce zice acolo, nu va primi pe măsură? Ba da. Va primi exact ceea ce merită, de-aia am zis, după plată și faptă și răsplată. Bun. Dar vezi tu, în anul ăsta, cu subtilitatea asta 8 din 26, dacă tu ca antreprenor, de exemplu, tu nu ești corect, nu ești drept, nu ești onorabil, nu ai coloană vertebrală în ceea ce faci, doar păcălești, de exemplu, știi? Pentru nu știu ce putere, dar o faci, nu contează, vei suferi enorm. De la sine putere. Dacă tu, ca om, individ, antreprenor și orice vrei tu, și stat, vei fi drept, echilibrat, aduci dreptatea, justiția ca particularitate între două familii, că-i țară, că-i un partid, că-s oameni, două structuri, adică, vei avea numai de câștigat din partea anului. Știi cum e? Că de-aia e 8 după faptă și răsplată. Sigur. Mulțumesc că mi-ai răspuns și la aceste întrebări. Cu tot dragul. Cu privire la achiziții ne poți spune ceva? Adică să presupunem că eu mi-am propus, vorbesc acum așa, îți dau doar un scenariu, își propune cineva să-și cumpere o mașină sau o casă. Ne poate influența sub o formă sau alta acest an? Sigur că da. În 2026 este benefic pentru achiziții, dar depinde ce achiziții. Dacă vorbim de casă 6 sau o afacere cu case, imobiliar 8, va merge. Depinde și zona geografică. Adică va fi evident. utilă. Va fi utilă, da. Vei avea un potențial de câștig acolo, garantat. Acum depinde și ce scenarii alte îmi spui. Mi-ai zis astea două, da. Acolo, în marea majoritate a cazurilor, va fi foarte profitabil. Depinde zona. Prețurile vor avea și scăderi și creșteri în acest 2026, și că ți-am zis, se schimbă din ce în ce mai mult sistemul financiar, se va tinde mult mai mult către sistemul digital, criptomonedă, afaceri cu tehnologie și AI, și acolo vor fi sume mari. Da, eu te întrebam mai ales cu privire la case, pentru că dacă, din ce am înțeles eu, va exista o transformare mare, aproape de noi cândva, cumva, pe sistemul financiar, știi, noi românii, studiile arată că majoritatea cumpărăm case făcând credite la bănci. Și acum te întreb dacă e ok, nu neapărat dacă e ok sau dacă mă sfătuiești, dacă ar fi totuși util să apelez la un credit să-mi iau o casă, dacă ar fi o decizie utilă pentru În mine. funcție de cifrele anului, nu. Cifrele anului spun că vei avea mult de suferit. Dacă ai lua credit la un institut bancar, ori ce ar fi.
nu este recomandabil. Tu poți să o faci, e decizia ta. Da, Dar cifrele arată Cifrele că spun, totul va fi lent, pasiv, dureros și vor veni plăți din partea acelui credit care de fapt n-ar fi trebuit să fie inclus. Deci, nu. Eu personal n-aș face. Uite așa mai bine. Mă dau pe mine exemplu. Mulțumesc. Cu tot dragul. Spune-mi, te rog frumos, cu ce continuăm, pentru că îți mai las și ție să mai divulgi din surprize. Sigur că da. Am înțeles foarte clar cât de importantă este particularitatea anului 2026, adică 26, și vreau să aduc mai multe informații despre 26. Evident că aici fiecare urmăritor va trebui să își folosească propria inteligență și să facă niște asocieri treptat, ca să înțeleagă cât de puternic e anul. În gematria abraică, numele Iahve, adică tetragramatorul divin, are valoarea numerică 26. Mai scurt, anul ăsta s-ar putea să apară cineva care să se arată ca un conducător înalt al lumii, care poate să aducă pace în orice, echilibru, Și care este asocierea? armonie. Este. Pentru că Iahve, de fapt, e Lucifer. Nu stau să intru din punct de vedere teologic, teozofic, nu vreau să intru în conflict cu absolut nimeni, pentru că eu nu sunt conflict cu mine, n-am cu cine să intru. Dar, din propria, nici nu mai trebuie să zic că din propria mea cercetare, că lucrurile să știu de mii de ani cine e Iahve. Unul e Dumnezeu, altul e Domnul Dumnezeu. Că dacă stai să te raportezi la Biblie, să spune în facere, la început spune așa, că Dumnezeu a creat bărbatul și femeia. Tot în facere mai apoi spune că Domnul Dumnezeu, vezi, nu mai e Dumnezeu, e Domnul al Dumnezeu. Din start, din facere în Biblie vă vorbește de doi Dumnezei diferiți. Domnul Dumnezeu a făcut pe Adam, iar rolul ăla o coastă, cum știți povestea. Și a făcut-o pe Eva. Adică Adam când a venit cu Eva, în el era. Doi Dumnezei total diferiți. Și că 26 dă numele Iahve, păi tu îți dai seama ce aplicabilitate de distrugere va fi în anul 2026 în multe locuri ale lumii. Și mai bine spun doar atât, restul trebuie să gândească și fiecare. În Cabala 26 este considerat numărul lui Dumnezeu. Vezi, Domnul Dumnezeu și Dumnezeu. Deci aici chiar că vorbim despre un echilibru între materie și spirit. În anul ăsta, neapărat. Deci vorbim despre armonia perfectă dintre sau între lumea spirituală și a materială. Elementul fier, al cărui număr atomic este 26, deci 26 este numărul atomic al fierului, mai scurt. 26 este asociat și cu planeta Marte, zeul, îi se spunea și acolo provenind, zeul războiului. Vezi? Deci va fi război în 2026. Sigur că va fi război. Unele se termină, până Ucraina, se va termina, dar în alte părți abia încep. Tensiuni, dorințe de război și așa mai departe. Dar și cu energia vitală care impulsionează transformarea. Deci nu m-ar mira ca în anul 2026 să se vorbească despre niște Marte, dorința de a pleca pe Marte, colonii pe Marte, ori că o să vorbim despre anumite colonii pe care entitățile din lumea noastră, vezi că n-am zis oamenii, și ce e important că n-am zis oamenii și trebuie să gândiți fiecare. Cum ar fi entități, nu știu, Elon Musk și alții, o să spună că facem colonii pe Marte sau că uite avem procesul de plecare pe Marte, acum îl stabilim, nu știu ce, ceva de Marte și colonii, ori că se va spune că sunt niște colonii pe Marte deja. Și aici mă opresc. Metalul fundamental pentru viață este fierul, care îl găsim în sânge, îl găsim în nucleul Pământului și în uneltele de fier, da?
Ca să înțelegem cât de important e fierul în anul 2026. Importanța lui, utilizarea lui, dorința să-l avem cât mai mult, spun marile puteri ale lumii, de exemplu, dar multe probleme în viața individului, acum omul, va fi la nivelul sângelui. Nu m-ar mira. Vezi cum încep? Mereu? Nu m-ar mira să vedem în lume, nu că doar într-o țară, în lume, foarte mulți oameni care pleacă din lumea asta din cauza unor coagulări de sânge undeva pe în corp. Oxid de fier, uite. Oxid de grafen. Apropo, oxidul de grafen este, atât spun, oxidul de grafen este cel mai bun conductor electric după planeta noastră. Și te oprești, Și cu asta nu? am zis tot, nu? Ok, mulțumesc. Așa, mulți oameni vor avea de-a face cu lipsa de fier în organism. Uite, cerul în anul 2026, și cerul ne va surprinde. Va avea cu totul alte culori. Din cauza sau datorită, cum vrea fiecare, excesului de fier în atmosferă. Păi va fi exces de fier în atmosferă și noi ca oameni vom avea, din punct de vedere numerologic, probleme cu asimilarea fierului? Păi da, că v-ați vaccinat. Aoleu, Andrei. Păi dacă tot mă întrebi. Bine, am înțeles. Așa. Tot aici o să vedem și anumite fenomene geofizice și meteorologice diverse. 26 este asociat și cred că am înțeles deja cu puterea, stabilitatea, protecția. Da, stai un pic. Da. Eu am rămas un pic la cer, că eu acum sunt ca un copilaș. Cum o să fie cerul? Portocaliu. Ok. Știi? Culorile astea deschise. De ce va fi așa? Că mulți spun apocalipsă. Nu, domnule, e vorba de fierul. Înțelegi? Păi chiar da, mulți or să zică, băi, dar ce se întâmplă? Da, acum știu. Fierul este, îi se mai și spune, inima planetei și simbol al forței interioare. De aceea vorbim de spiritualitate în anul ăsta foarte puternică. Dar vezi, că am spus, fierul este inima planetei. Da, dar inima planetei, totodată îi putem spune rezonanța Schumann. Sau câmpul electromagnetic al Pământului. Deci automat că există o mare probabilitate ca în anul ăsta să se vorbească de anumite explozii solare înalte. Am rămas blocat. Te rog. Cerul devine portocaliu. Sau o culoare de tipul ăsta, da. Mai închis, mai deschis, mai roșiatic. Își schimbă culoare. Da, în multe situații ale anului. Cauza fiind fierul. Da. Proporție mai mare, bun. De unde vine în proporția aia mai mare? Păi de ce se instalează acolo? Păi da, ia uite ce spun. Am spus așa, că fierul este inima planetei. Da. Rezonanța Schumann care crește radical. Adică activitatea solară. Dar nu soarele ăla. Da, am înțeles. Stai un pic. Interiorul. Trebuie să spun. Soarele negru, îi se spune. Care e în centrul Pământului. Nucleu? Da. Nu e nucleu neapărat. E soarele negru ca o formă de nucleu. Acolo vorbim de chiar lava magmatică. Și în jurul ei. Ok. Da? Și unde Și este aici situat? mai bine ne oprim. Da, unde e situat? Din În centrul Pământului. Și te duci către, dacă mergem către polul nord, dar vezi, eu spun că îți faci rău canalului, sincer. No. Dacă mergem către polul nord... Nu mai mergem. Păi de ce să mai mergem? Dar în centrul Pământului. Ok. Nu soarele după cer, ăla este o plasmă, e altceva. Vorbim de soare local, alte scenarii, alte lucruri de înțeles altă dată. Alte podcasturi, alte emisiuni, alte canale, alte informații. Da. Deci atât de important va fi această rezonanță Schumann și o să vedem creștere exponențiale a acesteia. Și de aceea și spun că activitatea solară este acum un potențial maxim, chiar acum. În potențial maxim și să vă spune că pot veni sau poate vor fi niște explozii solare. Ok. În chimie, fierul are 26 de protoni, un nucleu stabil, centru de gravitație energetică. Deci,
însăși planeta noastră, scuză-mă, va tinde să se echilibreze energetic. Și am mai spus noi niște scenarii în trecutul emisiunii. Stelele masive care explodează în supernove produc elemente până la 26, adică fier. Apoi, dincolo de 26, energia se va consuma. Fierul e pragul între viață și moarte în universul stelar. Adică, putem afla despre niște fenomene astronomice în care ceva undeva în sistemul solar sau în universul nostru, univers, o versiune a noastră, multivers, mai multe versiuni de ale noastre, ceva dispare și o supernovă apare. Știi? De aceea am zis de supernovă. Deci, în astronomie 26 e limita naturală a expansiunii. Dincolo de ea, materia se prăbușește și la propriu și la figurat sau superlativ, cum se zice. Da, în supernove, adică. Supernovă. Așa, aia să vedem alte lucruri interesante. Am prea multe, îți dai seama, n-avem cum să le abordăm pe toate. Acum o să aduc niște informații încât să subliniez importanța lui 26 în tot ce am spus că latură spirituală. În hinduism, în unele texte vedice, Brahma a creat lumea în 26 de etape. Japonia. În Japonia și în cultura lor japoneză. Adică ce? Orașul stelar. Uite, noi acum suntem în 2025 din punct de vedere a calendarului gregorian. Dar, din punct de vedere a calendarului bizantin, noi suntem, și acolo suntem, în anul 7000, să nu îmi pierd, să nu mă înșel, 7534-35. De când ce? Ca să-ți răspund întrebării fără să poate să mă întrebi. De când s-a eliberat orașul stelar? Întrebarea este, de ce calculul pe care tu l-ai făcut pe calendarul acesta și nu pe celălalt? Pentru că noi ne raportăm la egregorul ăsta nou format, calendarului gregorian. Și ăsta se aplică acum pentru noi, dar și acela se aplică la un alt nivel. Că și oricum am în două vibrații, dacă le calculezi îți dă tot unul. Fără să le calculezi, ai zis. Să le calculezi îți dă tot unul. Da, dar tu nu le-ai calculat. Ba da, că eu mă ocup și cu asta, dar nu o să vorbim despre asta. Am înțeles. Da, am dat o informație în plus pentru ascultători. Mulțumesc. Cu drag. Deci 26 este numărul luminilor sacre în unele interpretări shintoiste. 26 este considerat un număr perfect incomplet de către Pitagora, aproape perfect, aproape de perfecțiune, dar încă în căutarea totalității. Pentru că 28 este numărul perfect în apropierea lui. De fapt, 28 e al doilea număr perfect. De ce? Primul e 6. 26 simbolizează arhetipul construcțiilor între lumi. 26, 2 și 6, cei care construiesc poduri între lumi, între oameni, între minte și suflet. Despre toate astea vom vedea în anul 2026. Deci, vor veni scenariști, oameni, care vor crea poduri între oameni, poduri între națiuni, între state, pe apă, că doi și apă, uite, se vor face niște legături pe apă, care până acum nu s-au vorbit prea mult despre ele, sau poate nici n-au fost în unele, niște porturi, nu știu, pe apă. Da? Și legături între minte și suflet. Deci din ce în ce mai mulți oameni în 2026 vor dori o înțelegere, un echilibru și o completare a tot ce înseamnă creierul de aici și creierul de aici, care trebuie să intre într-o rezonanță. Da. De-aia am zis minte și suflet. Ok. 26 este singurul număr
care este cu o unitate mai mare decât un pătrat perfect, adică 21 e pătrat perfect, îl scriem 5 la a doua, și cu o unitate mai mic decât un cub perfect, 27, 3 la a treia. Adică 26 se află de fapt de ce am spus eu, între 25 și 27, adică într-un pătrat și un cub. Adică el este intermediarul între două dimensiuni diferite. Asta înseamnă că se va discuta foarte intens despre o altă dimensiune sau anumite forțe din alt plan sau dimensiune, da. Aici faci referire la 3D, 4D, 5D? Da, adică vorbesc chiar de extraterestri aici. Și se vor aduce din ce în ce mai multe înțelegeri despre lumea nevăzută. Dar noi acum în ce plan suntem? Văzut. Nu, 3D, 4D. Noi am trecut de 3D și am intrat în echilibrarea 4D și suntem acolo deja, ca să putem tinde treptat de acum încolo către 5D. Numai că mulți aduc supoziții personale, sigur că da, unii mai mult decât alții, despre ce ar însemna 5D. Numai că noi trebuie să înțelegem fenomenul foarte clar. Da. Deci, mulți în anul ăsta vor începe să se trezească din ce în ce mai mult în conștiință. Alții vor tinde foarte mult către spiritualitate sau unii abia încep acum. Până acum aici că au fost așa niște zombi și dintr-o dată se întâmplă ceva cu ei. Da, zici că au dormit și dintr-o dată... Da, unii chiar o să doarmă somnul de veci. În alchimie, 26 este numărul dintre luptă, știi? Scenariul trăiesc, mor, supraviețuiesc și iluminare. Aici o să dau doar informația. Ciclul precesiei axiale, adică mișcarea axei Pământului, durează aproximativ 26.000 de ani. Adică îi se spune un mare an cosmic. Ok. Ia să mai vedem. Psalmul 26 se vorbește acolo despre judecata dreaptă și curățenia spirituală. Wow! Tu știi, emit foarte multe, că am listă prea mare. Ai și descriere la acel psalm? Nu l-am pus aici pentru emisiunea noastră, dar fiecare aveți o Biblie, duceți-vă la Psalmul 26. 26 este asociat cu ziua sabatului în unele calcule cabalistice, simbol al odihnei divine. Da, văd că toate se duc în zona asta spirituală. 26-le. Și abia vă spun câteva încât să vedeți importanța lui 26. Și lucruri simple de înțeles, fără să mă duc în parapsihologie, metafizică, microbiologie, fizică cuantică. Noi vorbim la un nivel Dar cred care că să ne înțeleagă oamenii. Sigur că da. Ca să nu devină foarte grea informația. Și nici academică. Și nici rigid din partea mea. Știi? Și eu cred că chiar să înțelegi ce importanță e numai la ce am vorbit noi doi până acum, nu? Exact. Adică discuția cu cât este mai simplă, cu atât e mai ușor de înțeles și așa să știi că îi simțim utilitatea, că poți să vii să ne spui niște lucruri, eu să mă uit la tine ca mâța la calendar, da. Sau nu știu cum e vorba aia, să nu înțeleg nici eu nimic, să nu-ți pot adresa întrebări și îți dai seama că dacă eu nu înțeleg, majoritatea oamenilor nu înțeleg, pentru că eu cu ei noi suntem o reflexie asupra curiozității și dorinței de a ne informa. Exact. De aceea și mergem pe această cale și etapă. Mulțumesc. Vorbim acum despre niște artiști care foloseau numărul 26 ca un simbol. O să spun doar 3 exemple aici. Bob Dylan și-a lăsat primul album la 26 de ani. Și oamenii care doresc să asculte albumul să vadă despre ce e vorba, că e vorba despre libertate, despre niște chestii, dreptate. Route 26, cred că ai auzit de Route 26, este o temă recurentă în jazzul american, care semnifică drumuri, schimbare, libertate. Cifra 26 apare în mai multe filme, de exemplu,
oamenii care doresc să pot uita la... E un film, se numește numărul 23, în engleză, The Number 23. Unde acolo o să apară 23 plus 3. 26, care acolo exact în film va reprezenta finalul unei revelații. În muzică, 26 este frecvența notelor inferioare ale vocii umane în herți. 26 de herți, adică este limita audibilității pentru bas profund. Simbolic, vocea divină la pragul tăcerii. Asta înseamnă. Wow. Mă duce cu gândul că s-a ajuns la un nivel la care, fie că vrem sau nu, vocea noastră, intenția noastră și tot, se va duce către divinitate, către partea spirituală, fără să ne mai dorim sau ceva, pentru că a ajuns la pragul la care asta se cere. Da, că de-aia, dacă ți amintești, în episoadele anterioare, la un moment dat am pomenit despre un ciclu de 25.000 de ani cu 4 marere. Da, îmi amintesc. Da. Și acum noi finalizăm era de piatră, aproape finalizată și intrăm către 5 de vezi, adică intrăm în noua eră din ciclul de 25.000 de ani, era luminii. Mm-hmm. Era de aur. De aceea. În mici cuvinte, că aici trebuie să dezvoltăm foarte mult. Da, ai spus elegant. Numărul sfenic, 26, 2 ori 13, produsul a 2 primi, distinți. Ce numărul, cum? N-am înțeles. Ai spus tu prima dată numărul? Numărul sfenic. Adică înseamnă? numărul sfenic este vorba de produsul a 2 factori primi distincți. Ok. Reprezintă o combinație, sinteză. Poliedru cu 26 de fețe, rombic cu boctaedrul, o formă perfect echilibrată între cub și octaedru. Asta e foarte important pentru matematicieni, de fapt. Nu trebuia să Asta voiam să zic. nu trebuia să o spun. Oprim emisiunea, gata, Da. intrăm în... Da, nu am înțeles. Clar, este o informație pentru specialiști. Da, nici nu trebuie să intrăm aici. La fel, o să omit iar niște lucruri. Asta dovedește cum te-ai pregătit tu, de fapt, știi? Adică pentru tine, stai că e normal să zic asta, Andrei, puțin, stai că noi nu mai înțelegem. Da, că am vorbit un pic aici și despre teoria stringhiilor, cele 26 dimensiuni, teoria corzilor, dar trece peste ea. Și peste asta. În formă binară, 26 îl scriem sub forma 11010, avem 3 de 1, deci o să vorbim de multe idei noi, dar foarte creative, care, de exemplu, cu ideea asta am economisit 20 de ani de muncă, nu știu, ceva de genul, zic și eu. Poate nu 20 neapărat, știi, dar un exemplu, poate 26. Și 2 de 0, deci o suferință dublă, care apare și din interior și din afara omului în funcție de cât de centrat în el. Sau nu. Un lucru foarte important. Și nu o să zic mai mult, că nu trebuie. 26 este codul de țară UIC a Estoniei. Fiți cu ochii pe Estonia în 2026. Interesant, cred eu. Sigur că am adus doar câteva informații despre 26, dar să nu uităm ceva important. Ce? 2 cu 6 e 8. Hai să înțelegem anumite lucruri și despre 8. Andrei, îți mulțumesc pentru informațiile pe care le lași aici și îmi dau seama cât de valoroase sunt, pentru că încă, uite câți oameni sunt în această premieră și vă mulțumim tuturor, pentru că toți sunteți aici, iar numărul acesta este foarte mare. Nu uitați să dați și un like, pentru că este singurul mod prin care puteți ajuta ca această informație să ajungă la cât mai multe persoane. Mulțumesc și în continuare îl ascultăm pe Andrei. Da, cum spuneam, trebuie să vorbim și despre 8, cifra 8, deoarece 2 cu 6 ne va da 8. Și o să aduc anumite informații și despre 8, să înțelegem și să împuternicim tot ce am spus despre 8 până acum. În multe culturi, numărul 8 este asociat cu norocul, prosperitatea și succesul. În tradiția chineză, 8 este considerat un număr norocos, deoarece sună asemănător cu cuvântul pentru prosperitate sau bogăție. În creștinism,
8 este uneori asociat cu noul început și regenerarea, deoarece o săptămână are 7 zile, iar a 8-a zi, de fapt, în acest ciclu de 7, reprezintă prima zi. 8 este un număr par compus, este rezultatul adunării a două pătrate perfecte, care? 2 la a doua, plus 2 la a doua, 4 cu 4, 8. Există 8 note într-o octavă muzicală în sistemul muzical tradițional, de la do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Corect, da? Ai dreptate. Sigur că da. În mitologia vikingă există 8 lumi cunoscute, iar Yggdrasil, arborele vieții, conectează aceste lumi. Wow! Aici e mult de discutat, dar e ca informație. În codul, nu, Morse lasă altă dată, că nu se înțeleagă, trebuie să-l arăt. Trebuie să-l scriu. Da? Sunt 3 linii, 8. În codul Morse asta înseamnă. Și simbolizează? Și moarte. Renaștere? Mai mult moarte. Renaștere e 13. Am spus, am vorbit noi despre renaștere. Regenerare pentru unii, moarte pentru alții, plată pentru unii, răsplată pentru alții. Deci ca o karmă dreaptă în lumea orizontală. Există 8 sărbători importante în calendarul tradițional și sărbătorilor evreiești, cunoscute sub numele de sărbătorile de timp. Cine e interesant, va să le citească. 8. 2 la puterea 3. Un om va aduce trezire profundă în conștiință în acest an, poate avea vibrații 8 chiar din 26 sau destin 2 ori 8. 2 la puterea 3, 8. Toți vom fi afectați de acestea. Trebuie să-ți poți folosi emoțiile într-un sens trinitar, ar fi indicat, ceva să cunoști la nivel trinitar, adică de la A la Z, și acolo să-ți arăți profunzimea. Și acolo vei avea mult de câștigat. Nu să-l știi superficial, acel domeniu pe care îl practici. Nu contează care. Iar în 3 direcții. Și nevoile de autocontrol, organizare, simțul datoriei, responsabilitatea, fără acestea vei pierde și puterea pe care poate deja o deții. Deci neapărat acestea integrate în modul tău de activitate. Și a fi tu. 8 spune să tinzi către lumea mai înaltă. Dar, dar, înțelegând echilibru dintre cele două lumi, să nu devii hapsân, avar, prea încrezut și să nu calci pe cadavre. Tiran. 26.8 ne spune că mulți oameni vor câștiga din belșug, dar cei care știu să facă, cum spuneam, strategii pe termen lung. Da, deci anul 2026 e un an bun de investiții. În Cabala, 8 reprezintă transcederea naturii și puterea de a reface ordinea divină. Este asociat cu Sefira Hod, adică glorie, ordine și lege divină. Templul ebraic era inaugurat în a 8-a zi, semn al reînnoirii sacre. În creștinism, 8 este numărul învierii lui Hristos, în a 8-a zi după intrarea în Ierusalim. Și acum iar vine o întrebare pentru creștini, ca să nu zic pseudo-creștini. Când a înviat Hristos? Știi? Interesant, nu? Ei or să-ți răspundă în funcție de ceea ce au studiat. Și ce au studiat? Fiecare Nu ce Biblia? Dacă ești creștin? Cum fiecare ce a vrut? Nu, Păi n-am spus ce a vrut. Fiecare ce a putut. Cum adică ce a putut? Păi poate mulți n-au studiat și doar au auzit. Deci nu trebuie să răspundă ei. Dar cei care sunt și se consideră creștini, înseamnă că au studiat Biblia. Că de-aia ești creștin. Și dacă ai studiat Biblia, tu ar trebui să știi răspunsul. Asta spun atât. Nu mă duc mai mult. Să dau să-i explic clar. Că trebuie să subînțeleagă. Că a 8-a zi fiind prima zi, Hristos a înviat în prima zi. Adică duminică. Duminică e prima zi. A 7-a e sâmbătă. Sabatul. Și mă opresc aici. Da, ca informație, sigur că da. Botezul are formă de bazilică octagonală, simbol al renașterii sufletului. De aici vorbim de botez. În hinduism, zeul Vishnu are 8 avatare principale. Unii le cunosc sub Ashtvatar.
8 direcții sacre, cardinale și intermediare, guvernate de 8 zei, ordinea Universului. În budism, nobila cale octuplă, drumul spre iluminare înseamnă. 8. Armonia perfectă a minții, vorbirii și acțiunii, 2-3. În Egiptul antic, Ogdoad, adică grupul de 8 zei, care înseamnă haosul primordial care a creat lumea. 8. Originea creației din nimic, din neant. Acum, vreau să Tu înțelegem. aproape că ai scris o carte aici. Mai e. Hai să înțelegem trăsăturile pozitive și negative ale lui 8, adică ce neapărat să ținem cont și să aplicăm în anul 2026 în funcție de particularitatea 268 și ce să ne ferim ca din naiba. Când spun trăsături pozitive, automat că le aplicăm. Putere și rezistență, un om ambițios să fie, organizat, disciplinat, constructor și lider, un om drept și just, practic și realist, responsabilitate, cel ce atrage abundența, nu fugi de ea, autocontrol, echilibru între spirit și materie, un om perseverent, vizionar pragmatic, demn și sigur pe el, când e puternic, protector și un om corect, cu dreptate, justiție și adevăr. Astea, dacă le punem în aplicare, vom avea numai de câștigat. Numai de câștigat, da. Da. Trăsăturile negative ale lui 8. Autoritar, adică tinde să domine și să impună voința și celorlalți, chiar dacă ceilalți nu vor și ajunge dur și tiran rece. Egoputernic, crede că știe el tot și refuză sfaturi ori critici din partea celorlalți. Un om materialist, rece emoțional, rigid, controlator, perfecționist excesiv, se judecă dur pe sine și pe ceilalți. Karmic sever, atrage lecții dure când abuzează de putere sau injustiția o aduce prea mult. Furie reprimată, acumulează tensiune și izbucnește brusc el, în orice așa, știi? Singurătate autoimpusă, se izolează din teamă de vulnerabilitate. Frică de pierdere, încăpățânat, rece și calculat, poate părea lipsit de inimă când urmărește un scop anume, un obiectiv să-l atingă. Mândru, nu cere ajutor chiar și când are nevoie. Răzbunător, nu uită ușor ceea ce ai făcut, tinde să echilibreze totul prin forță. Învață să fii stăpân pe tine, nu pe ceilalți. Ca un sfat, o recomandare. Acum, 2026 când ne dă 1 vibrație. Hai să vedem trăsăturile pozitive și negative ale lui 1 de data asta. Independent, curajos, creativ, hotărât, lider din natura lui, natural, nu forțat, știi? Autentic, motivat, optimist, autentic, uite că l-am și spus, independența sa să inspire respect, orientat spre acțiune, deci cât mai activ să fie, spune unul, în anul 2026, plin de curaj, inițiativă, îndrăzneală, să fii direct anul ăsta, să-ți faci scopuri și să tinzi să le atingi. Trăsături negative: egoist, încăpățânat, dominant, impulsiv, singuratic, critic, arogant, nerăbdător, instabil emoțional, competitiv excesiv, adică transformă totul într-o luptă pentru a fi primul. Să fii competitiv ca unul anul ăsta, dar într-un sens constructiv. Să ne evoluăm unul pe altul. Nu lupta aia, trebuie să fiu eu primul, trebuie să fac orice să fiu primul. Nu. Vei ajunge în autodistrugerea ta. Te autosabotezi, mai bine spus. Acum, anumite informații foarte importante despre numărul 2026, că și el e un număr. Sigur că da. Se află între 2025 și 2027, ambele numere cu structuri interesante. 2025 este un pătrat perfect. De ce? Că îl putem scrie sub forma 45 la puterea a doua.
2027 este aproape un cub perfect. De ce? Că avem o înmulțire aproape către un cub perfect, adică 13 ori 13 ori 12. Deci 2026 este un număr de trecere între pătrat și cub, adică o poziție simbolic de echilibru. Îți dai seama ce lucruri ne așteaptă în 2027? Dar o să vorbim noi la momentul oportun. În formă binară, 2026 se scrie 1, 1, 1, 1, 1, 1, 6 de 1, așa începem, 0, 1, 0, 1, 0. Deci are 11 cifre în sistem binar, dintre care 8 sunt 1. Și evident că 3, 0. Această predominanță de 1 simbolizează expansiune și forță și analiză digitală. Citită vizual are un echilibru aproape simetric. Energia ordinii în haos, se mai spune. În prima parte a anului vom avea și liniște, dar din a doua parte a anului lucrurile vor derapa. Totul va fi sub semnul întrebării și tensiunii. Cei 8 de 1 ne arată karmă, duritate, probleme, finanțe, judecată, adevăr, de mult așteptat. De când așteptam noi să aflăm adevărul ăla? Și acum să vă aduce, știi? Plată, răsplată. Cei 3 de 0 ne spun că pot fi pierderi în rețelele sau pe rețelele sociale, internet, curent sau internet, Wi-Fi, networking, relații în networking, rețele, informații eronate care te pot duce în pierdere, copiii care se vor pierde până în lume. Și poate să va vorbi despre, voi știați că, uite, în lume să pierd nu știu câți copii, an de an, și nimeni nu spune nimic despre asta? Și sunt folosiți în multe scenarii? În America... Nu da scenariile. Nu dau scenarii, spun un lucru. În America, an de an, dispar câteva sute de mii de copii. Și nimeni nu știe de unde sunt. Nu interesează pe nimeni. În România, dispar câteva mii de copii pe an de an. Dar... Da. Așa, altă dată. Dar e un subiect care trebuie vorbit. Să știi. E sensibil. Odată și odată. Știi că e sensibil. Nu contează că e sensibil, contează că aici trebuie să facem ceva. Neapărat. În fine, e mult de vorbit. Acum, Trebuie să ne raportăm la tot ce înseamnă o casă de copii. Trebuie să ne raportăm și de ce sunt construite, de ce sunt lăsate, ce se întâmplă acolo, ce se întâmplă copiii de acolo, ce înseamnă zmurdul, ce se întâmplă și ce face zmurdul, ce se întâmplă cu ce înseamnă adenocrom și multe alte situații. Așa. După luna a 7-a vom avea parte de multe lupte pentru putere. Adevăr și dreptate. Multe. În lume. Nu când doar în România. Și în România, dar în lume în esență. Eu vorbesc de an. Anul începe cu 1, dar se termină în 0. Adică anul se termină cu probleme. Unii vor pierde tot, chiar și țara. Da, uite, nu o să mai existe țări. Sunt acaparate. Chiar și alții câștigă tot. Avem 6 de 1 urmat de 0. Deci familiile mici și mari vor începe a pierde sau să se destrame chiar în prima parte a anului. La jumatea anului de acolo și mai mari probleme. Problemele vor începe și din interior, dar vor veni și din afară, din exterior. Organizațiile de centru-dreapta vor avea cel mai mult de suferit. Și un partid centru-dreapta, care o fi. Unele partide se vor dărâma cu totul, altele se vor reclea, liderii unor partide dispar, vin alții formează noi partide, alții dispar cu tot cu lider, alții dintr-un partid se mută în altul. Știi, ceva de genul. România ne dă 8. Dacă noi convertim cuvântul România, numele țării noastre, îl adunăm, ne va da 8. Deci va fi în centrul atenției o oarecare perioadă și aici va putea să schimbe și echipa din care face parte România. Și atâta spun, în anul 2026. Care sunt divizorii lui 2026? Păi 1
2, 1013 și însă și el, 2026. Deci, aceste numere pot împărți anul. Suma divizorilor lui 2026 fără 2026 ne va da 1016. 1 cu 0 cu 1 cu 6 adunat, suma divizorilor fără el ca un punct energetic condensat, ne va da 8. Înseamnă că 1. Luna a 8-a, august, va fi foarte problematică pentru toată planeta. Acolo vor veni adevăruri, lucruri de dreptate, karmă, pierderi, unii intră în închisoare, alții fug din țară, multe scenarii de tipul ăsta. Dorință de a echilibra o putere sau un război, dorință de pace și dorință de război care se vor bate cap în cap din două structuri diferite, două lumi, 8. Așa, unde întâlnim numărul 1016 în anul 2026, trebuie să avem foarte mare grijă, acolo ne putem pierde chiar și viața. Mare atenție, spun eu aici, la 8/8 2026. Cine vrea să țină cont, foarte bine. Dar hai să-l calculăm. 8 cu 8, 16. Și cu 2026, 10, 26. Câte am vorbit noi de 26 până acum? Mai mult. 8/8, aici e și un portal karmic, e să spune. Deoarece noi am exclus anul, însăși 2026 în adunarea divizorilor care îl compun, deci fără el, înseamnă că în această lună vorbim despre lucruri de 8, am spus câteva scenarii, care au început în trecut, de exemplu, iar multe fenomene din luna 8 vor avea repercursiuni și în viitor. De aceea, în luna aia se va aduce dreptate, adevăr, se vor plăti anumite lucruri și karmă, în funcție chiar dintre anumite scenarii din trecut. Se va vorbi poate mult și în perioada 2026, că vaccinul nu știu ce a fost. Vin niște organizații care spun că nu știu ce s-a întâmplat. Și alte scenarii. Suma divizorilor lui 2026, dacă luăm și pe el în calcul, ne va da 3042. 9. Și luna 9 foarte importantă. Luna 8 și 9, una din cele mai importante luni din an. Septembrie, adică. La fel, cu o importanță colosală. Aici vor veni transformări radicale în lume. Mare atenție, unde întâlnim numărul 3042, ne putem pierde chiar și viața. Pătratul numărului 2026 este 4.104.676. Cubul numărului 2026 este 8.316.073.576. O să explic imediat. Rădăcina pătrată a numărului 2026 este aproximativ 45,11. Rădăcina cubă a numărului 2026 este 12,665. Inversul lui 2026 este 0,00049936. Unde vom întâlni acestea, chiar dacă nu în forma lor completă, vom avea probleme, chiar ne poate paște moartea. Deci mare atenție și la aceste numere. Dau un exemplu, să fiu clar. Am spus, uite, cubul numărului 2026, am spus că este 8.316.073.576. Nu trebuie să întâlnești tot numărul ăsta. Dar dacă tu ai întâlnit, îți dau un exemplu. Dacă ai întâlnit zborul cu numărul 1607 și la ora 3, s-ar putea să prăbușească. Scenarii foarte mari ca ăla să prăbușească sau să aibă mari probleme cel puțin. Că nu e sigur că îți pierzi viața, dar mari scenarii să o și pierzi. Uh-huh. Doar un scenariu am dat. Sau te urci în autobuz, autobuzul 104, în ziua de 4 și tu stai pe locul 6 și mergi 7 stații, ai mare atenție. Că s-ar putea să nu mai ajungi la 7 stații cu tot.
Eu chiar am avut momente unde am afirmat niște situații în lume care se va întâmpla, e o probabilitate mare să întâmple un dezastru, evident că nimeni nu ținea cont de ce pot sta eu pe acolo, dar s-au întâmplat. Sigur că da. Oamenii le doar- pot vedea mai sunt pe rețelele tale? Cred că pe Facebook, dar trebuie să dai ani în spate. Dacă nu s-au șters. Că multe mi-au fost șterse. Și recent unele postări, mi-au fost șterse. În fine. Sigur că aici e mult mai complex, de aceea este important ca oamenii, cei care doresc, pot să înscrie la atelierul unde voi face prognoză și analiza anului 2026, mult mai complex, sigur că da, decât am făcut aici, dar eu cred că și aici a fost nu foarte complex, dar suficient și cu o importanță clară. Da, uite, Da. cred că ai observat și tu în multe comentarii unde îl găsim pe acest domn. Da. Era vorba de tine. Da. Unde te găsesc oamenii? Deci, dacă n-au văzut în descriere că sunt linkuri către, poate că dacă le spui, vor înțelege. Poate sunt oameni care nici nu știu că există o descriere la un video. Da. Deci este clar și îți mulțumesc că de fiecare dată îmi pui la descrierea emisiunilor noastre, îmi pui linkul acolo de Facebook, de TikTok. Sigur că acolo mă puteți găsi. Pe pagina mea de Facebook o să găsiți și număr în descrierea mea unde mă puteți contacta direct pe WhatsApp printr-un mesaj pentru tot ce aveți nevoie în raportul dorințelor voastre. Să și menționez că eu pe 1 decembrie voi preda un curs foarte interesant, se numește Lumea Nevăzută, unde o să explic la un nivel principial cel puțin ce reprezintă această lume nevăzută și cum avem noi de a face cu ea, înțelegând ce înseamnă Imperiul Infernal, demonii, ce înseamnă Imperiul Creatorului, îngerii și ce înseamnă și alte tipare. Și noi oricum am vorbit despre această informație în episoadele 6 și am continuat în 7 și într-adevăr Andrei a hotărât să facă acest curs pentru că erau foarte mulți oameni care își doreau să afle mai multe. Știți, în spațiul online nu putem să lăsăm chiar orice considerăm că merităm să lăsăm într-un spațiu online, pentru că există termeni și condiții. Ăsta e și motivul pentru care rostesc disclaimer-ul la fiecare episod, îl aveți și afișat, îl aveți și în descriere, pentru că este un regulament clar, nu impus de noi, dar noi ca să putem evolua, transmite mai departe, crea legături între oameni care au ceva de spus, oameni care au ceva de ascultat, e necesar să ținem cont de anumite condiții. Ăsta e și motivul pentru care episoadele 6 și 7, din punct de vedere informațional, s-au oprit acolo, după care Andrei, în urma solicitărilor, a decis că e util mai mult de atât. Însă, cred că Andrei a vrut să vă spună că acel număr de telefon este disponibil doar pentru mesaje de WhatsApp. Exact. Adică, dacă sunați degeaba, lăsați mesajul, după când telefonul respectiv va fi deschis de asistentă, va vedea și va lua legătura cu toți cei care sunt cu adevărat doritori. Pentru că știți cum e, odată ce apari în spațiul online, mulți avem cumva diferit, înțelegem diferit și avem un discernământ de fapt diferit când pot lua legătura cu cineva sau când îmi este permis. Și te trezești că te sună, ce mai faci, mă, Andrei? Bă, uite, fii atent, eu nu te țin mult, vreau doar să-mi răspunzi la o întrebare și te sună la 2 noaptea, pentru că îi se pare că îi se cuvine. Am făcut o clarificare, să fie pentru toată lumea ușor de înțeles, este un număr de telefon strict pentru WhatsApp, dar bineînțeles că veți fi contactați. Nu? Mulțumesc frumos pentru completare. Acum că tu ai vorbit despre curs, despre curs și despre atelier și despre atelier, da? Hai, dacă toți suntem la capitolul de informații, să le spunem oamenilor, deja mulți dintre voi ați văzut, mulți dintre voi v-ați înscris la întâlnirea Retreat, tabără de concentrare pe care noi o realizăm în aprilie. Toate detaliile le aflați pe matematica-divina-a-sufletului.ro. Este adevărat, există un mic chestionar acolo
care pe noi ne face, mai ales pe Andrei din punct de vedere numerologic, să ne dăm seama dacă oamenii într-adevăr ar rezona cu ceea ce facem noi acolo. De ce? Pentru că chiar ne dorim ca voi să obțineți un maxim de informații și o stare foarte bună. Nu, Andrei? Total de acord și este foarte normal să facem acest lucru. Păi știi cum e? Dacă nu ar exista acel filtru pe care eu îl consider cumva sănătos, filtrarea nu înseamnă să eliminăm pe cineva. Dar ce mă fac dacă vin, nu vreau să se înțeleagă greșit, 5 chinezi și înțeleg doar chineză și vin la un curs de română, da? Cum îi pot ajuta eu real? Că nu am cum să-i ajut. Corect, dar asta este de la sine înțeles, că și oamenii eu cred că înțeleg importanța acestui lucru. Bun. În altă ordine de idei, episodul 12 va fi despre Prognoza, 2026. prognoza și analiza anului 2026 în funcție de România și cu România. Exact, în funcție cu și despre România, nu? Sigur că da. Bun. Andrei, avem o concluzie a acestui episod care a durat. A durat. Și vă mulțumim tuturor că ați stat. Pentru noi e o mare bucurie, pentru că asta dă mult sens la tot ceea ce se întâmplă. Și ca o concluzie avem pentru acest episod. Sigur că da. În câteva cuvinte, renunță la vechi, acceptă noul transformarea, acționează, pentru că doar așa vei putea lua roadele anului 2026. Fii activ și tu însuți. 1. Și bucură-te de tot ce nici măcar nu știai că poți îndeplini. 1. Fii tu însuți. Ce frumos! Dragilor, vă mulțumesc foarte mult pentru atenție. Țin în mod deosebit să vă reamintesc că tot ce ați auzit în această emisiune nu reprezintă un adevăr absolut. Și vă încurajez, ăsta e și motivul pentru care spun a doua oară, vă încurajez să vă întăriți rațiunea, pentru că, din punctul meu de vedere, rațiunea este cel mai de preț lucru pe care îl puteți avea și de care vă puteți folosi să evoluați atât cât puteți înțelege și atât încât lucrurile să schimbe foarte mult stilul dumneavoastră de percepție, de viață, calitatea vieții până la urmă. Rațiunea vă ajută foarte mult. Andrei, îmi dai dreptate că rațiunea asta este ca o îmbrăcăminte a sufletului nostru? Aia este conștiința. Conștiința. Rațiunea. Ra, lumină. Ok. Țiune, porțiuni. Deci porțiuni de lumină pe care să ți le aduci aici în chakra 6, ajna chakra, ca să știi și să devii una cu tine. Bun. Ești parte din mesajul pe care l-am dat ca oamenii să aibă propria lor rațiune mai presus de orice este în exteriorul lor? Sigur că da. A doua definiție. Omul, definiție din fizică cuantică. Omul este un animal biped cu chip umanoid înzestrat cu rațiune. Frumos. Era necesar să avem și o completare specifică, marca Andrei Mirea. Dragilor, vă mulțumesc foarte mult că ne-ați urmărit și în seara aceasta în episodul 11. Ne vedem în episodul 12. Eu sunt Mădălin Dumitru, alături de mine este Andrei Mirea. Vă mulțumim foarte mult și vă dăm întâlnire joia viitoare în episodul 12. Vă mulțumim, pe curând!